Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut până multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, I think, one of the reasons why. City manager. Talk about it.
Boom, baby, suntem live, Seara de Cripto, episodul 12 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Daniel Niță e aici la datorie, cât o viață tristă, asta este întrebarea. Cât mai ține haosul? Oare aprilie este luna în care în sfârșit vom vedea ceva verde pe aceste grafice rău încercate, mai ales în 2025 după ce a venit președinte Donald Trump? Vom discuta în acest live dacă vin și vremuri mai bune, mai ales acum spre final de săptămână, lună, nu? Dacă ne raportăm că avem finalul de lună undeva luni, iar finalul de săptămână este duminică. Desigur, duminică vom avea live fix înainte de finalul ăsta de lună, o lună foarte interesantă, luna martie care a trecut aproape, urmează aprilie, sperăm cu mai mult verde. Cum sunteți pe chat? V-ați încălzit un pic aici cât am lipsit, aproximativ 5 minute de întârziere, sper că v-ați încălzit un pic pe chat. Dacă sunteți pe chat, lăsați comentarii în momentul de față și ne uităm imediat, vedem ce mai ziceți, cum mai faceți, ce mai faceți, dacă mai puteți rezista pe perioada asta în lateral și în jos, cam așa aș putea să o denumesc, în lateral și în jos, în ultima perioadă mai mult în lateral, acum am avut o perioadă mai ales de la 2025 de la început mai mult în jos, dacă ne raportăm la altcoinuri care n-au avut o performanță prea mare în continuare, spre deosebire de Bitcoin, spre deosebire de bursa americană care a performat excelent. Vom mai vorbi în acest video și despre Trump care face flip-flop cu acele tarife. Odată pare că zice că da, tarifele alea poate pentru unele țări nu vor mai fi atât de nasoale, pe urmă zice că le punem destul de drastic, Uniunea Europeană că trebuie să plătească, trebuie să facă, trebuie să dreagă. Flip-flop. Așa fac și piețe în momentul de față cu noi. Flip-flop. Ba crește o zi, ba scade a doua, iar mai crește o zi, iar mai scade a doua și de fapt nu se întâmplă nimic. Este o zonă lateral de plictisală destul de majoră. Dacă ați văzut și pe social media, nu prea mai e mare zarvă nici pe investiții, pe cripto, nici pe bursă, nici pe nimic. E o zonă latentă, dar o zonă în care trebuie să fim foarte atenți la ce vrem să investim, mai ales pe termen lung. Și o să discutăm despre câteva proiecte care eu cred că vor ajunge la multe miliarde în capitalizare în ceva ani de acum încolo. Cripto nu pleacă nicăieri, dar abia să face infrastructura destul de necesară pentru ca aceste criptomonede, care vor mai rămâne importante după perioada asta, să ajungă la capitalizări foarte mari, similar cum am văzut pe bursa americană. Vom mai discuta și despre Hyperliquid versus Binance. E ceva valoare în Hyperliquid, chiar dacă au avut ceva probleme astăzi, dar și în trecut. Vom discuta imediat. De ce? Păi pentru că îi atacă Binance, de asta există oportunitate acolo și ceva valoare. Vom discuta și despre Hyperliquid și dacă mai e interesant, deoarece era moneda pe care o urmăream foarte, foarte puternic, mai ales spre zona de $10. Vom discuta imediat. Din punctul meu de vedere rămâne în continuare foarte interesant acest Hyperliquid, mai ales acum e deja o confirmare, având în vedere că Binance cumva încearcă să bage bețe nasoale pentru Hyperliquid. Cumva e o confirmare acolo că poate să fie un contracandidat destul de important în partea asta de DexChex. S-a mai vorbit, ei sunt undeva la jumate, acum am văzut că sunt mai mult spre Chex, având în vedere că au delistat moneda aia, Jelly, Belly, Heli, cum naiba să numește, au delistat. Deci și mai repede spre zona asta de Chex, adică de exchange centralizat pentru cei care sunteți noi. Desigur, vom mai discuta și despre ce a mai făcut Michael Saylor, marinarul nostru preferat, care a mai cumpărat niște Bitcoin, nu atât de mult ca în trecut, care se împrumută în continuare pentru a cumpăra Bitcoin și atrage și pe alții, cum ar fi cei de la GME. Știm foarte bine acea acțiune care a explodat în 2020-2021 cu Roaring Kitty, care s-a dus foarte sus și a făcut un short squeeze foarte, foarte mare pentru fondurile de investiții și știți foarte bine ce s-a întâmplat acolo. E bine, ei au foarte mult cash în momentul de față, câteva miliarde bune pe care ar putea să le bage în Bitcoin și asta și vor să facă în următoarea perioadă, vor să achiziționeze acest asset numit Bitcoin. Instituționalii ce fac în momentul de față? Păi, în continuare, Bitcoin arată destul de bine pentru ei, BlackRock acumulează în continuare, ETH un pic mai slab și la preț, undeva la $2.800. Vom discuta imediat ce se întâmplă perioada viitoare, dacă această corecție va ține mai
mult decât câteva zile sau cumva corecția asta se va termina și vom merge mai sus spre final de lună și mai ales în aprilie vom discuta în acest live. Desigur, în acest live vom mai vorbi și despre ce se mai întâmplă prin România, la nivel că lucrurile nu arată extraordinar. Știți foarte bine că eram băgați în programul ăla Visa Waiver pentru Statele Unite. Ei bine, el a fost amânat, cel puțin momentan, pe o perioadă nedeterminată de către cei din Statele Unite. Știm foarte bine că noua administrație nu este chiar atât de bună pe partea asta de imigranți și asta a dus cumva la o reevaluare a acestui program pentru România, ceea ce nu este extraordinar. Știm foarte bine că și liderii noștri politici nu prea sunt majoritari cu Statele Unite, vorbesc de ăștia de la putere. Deci destul de clar un semnal acolo că poate ar vrea să negocieze ceva înainte să dea drumul românilor fără viză, cu toate că tot trebuie să iei o viză, trebuie să aplici pentru ea online, da, dura undeva la 24 de ore, nu te mai deplasai până la ambasadă, cum de exemplu a făcut CryptoAce, deoarece o să mergem în Las Vegas la BTC Conf, la conferința Bitcoin din mai și o să fim acolo, da? Deci am luat și o viză cu ceva timp, o am pe 10 ani, a luat și CryptoAce viza și o să mergem la conferința respectivă, dar e cumva o problemă, deoarece noi am așteptat foarte mult să intrăm în programul ăsta Visa Waiver, ce să vezi, am intrat și cumva ne-au scos sau cel puțin au amânat această intrare. Asta e cadrul politic în românesc în momentul de față, dar și extern, adică nu e doar o vină doar a României per se, pur și simplu e și un pic de ghinion, cum ar zice Iohannis, care a mers cu avioanele private de multe milioane de euro și acum e frică să mai iasă din casă, că poate îl vede cineva și zice: bă, Iohannis, dă bă banii, borfașule, dă bă banii, borfașule, știi cum zice Ceaușescu mereu pe la ăștia când trec pe acolo pe la tribunale și prin alte zone, așa probabil o să-i zică și cetățenul lui Iohannis să dea bă banii. Acum, mie nu mi se pare atât de wow că președintele României s-a deplasat cu ceva avioane private. Mai rău e că n-a făcut nimic. Asta e, mai rău că s-a dus acolo și n-a făcut nimic. Nu știu, în Japonia, unde a mai fost el, până alte țări, până America de Sud, pe unde a mai fost, n-a mai făcut nimic prin zona aia în momentul când a fost acolo. Deci asta e de fapt problema, nu că a folosit, să zicem, bani pentru a merge cu privat. Dar i-a plăcut cu privat când putea să aleagă și un low cost sau măcar un business class, nu? Adică un business class nu e rău. Alți lideri politici europeni mai folosesc business class-ul, chiar și avionul simplu, deoarece te duce din punctul A în punctul B, nu trebuie să stai în lux, da? Bun. Asta problema. Și problema a doua, că am pierdut vreo 2 miliarde de la Uniunea Europeană pentru România și atrăgeam atenția pe Twitter domnului Ciolacu chiar acum o lună că România riscă să piardă acea finanțare din programul respectiv, PNRR sau cum naiba se numește, pentru că n-a rezolvat pensiile speciale pe care desigur n-a vrut să le rezolve în mandatul lui, desigur și în mandatele precedente care au mai fost la ceilalți prim-miniștri, încă din 2022-2023 nu s-a folosit, nu s-a rezolvat problema asta și România momentan are blocate vreo 2 miliarde. Acum vedem cum le vor debloca. Vin și alegerile, nu? Mai avem o lună și ceva până la următoarele alegeri prezidențiale din România. Vom discuta despre asta un pic mai târziu. Desigur, ne uităm și pe piețele financiare clasice, vedem cum arată bursa americană astăzi, vedem ce date economice mai sunt relevante, dacă mai sunt date economice relevante. De exemplu, astăzi am avut durable goods, bunurile durabile, care au venit mai bine decât era așteptat. Deci economia nu intră neapărat într-o zonă de recesiune, cum zic toți analiștii în momentul de față, că crește riscul. Clar crește riscul, dar a crescut și în trecut. Asta nu înseamnă neapărat că vin în zona de recesiune. Bun, sunteți pe chat, comentați, ok? Sunteți pe chat, comentați, discutăm despre toate. Live-ul este și al vostru, deci dacă aveți niște subiecte puternice și importante, le puteți lăsa și pe chat și le discutăm imediat. Ethereum îmi pare crește un pic 2010, momentan 2010 pentru ETH și ne uităm imediat și pe grafice. Bun. Hai să vedem. Ce ghinion că suntem corupți, zice Tomescu Petrișor. Rupeți comentariile în două. Problema migrației agresive, nu decizia CCR. E și o decizie a CCR care a afectat chestia asta, adică nu e doar faptul că a venit Donald Trump, nu, pur și simplu e și asta pe masă. Nu zic că e principala chestie pentru că România a fost scoasă. Nu neapărat, ei vor cumva să aibă un picior mai mare de a colabora într-un fel cu România și România să le dea ceva.
ceva, ok? Cam asta o văd eu, dar contează și faptul că nu prea ai cu cine să vorbești din România în momentul de față, fiind în Statele Unite la nivel de leadership. N-ai cu cine, n-ai. Administrația asta e foarte pro-europeană, știi? Și europenii nici ei nu prea discută cu Statele Unite în momentul de față. Deci asta e prins la mijloc, sunt mai multe chestii acolo. Azi că s-a întors și Tate în România, dacă ați observat. Nu știu, ciudat, nu? A fost Andrew Tate în America, ce să vezi când s-a întors, bam, România n-a mai fost acolo la visa waiver. Ciudățenie, nu știu ce să zic, domnule judecător. Bun. Trebuie riscat, zice Ion Țiriac. Bun, am rămas 926 momentan, 933. Dacă sunteți aici și vedeți acest live și vă place, stăm vreo 2 ore jumate, analizăm tot și toate, apăsați butonul de like, îl găsiți mai jos. Bun, niște nenorociți dictatură ne-au terminat imaginea în lume. Clar că România a luat o problemă, are o problemă în momentul de față, clar, după anularea alegerilor. Acum vedem ce se întâmplă la următoarele, cele din mai. Dacă astea vor merge bine de data asta, poate a doua oară, știi, a doua oară poate nu mai anulează alegerile, poate își mai revine și România internațional. Crezi că SUA va lua Groenlanda cu forță? A zis Trump, da, ne trebuie Groenlanda. Deci Trump a zis, bă, ne trebuie Groenlanda pentru securitate. Nu, îți trebuie pentru resurse, îți dai seama, nu pentru securitate. Securitate că ce? Cine vine să te atace pe tine? Adică asta era întrebarea. Ok, pentru securitate. Așa și Rusia vrea Ucraina pentru securitate. Ce facem? Facem o Ialta din nou și împărțim din nou planeta, cum s-a întâmplat în 1945, atunci în februarie, când s-a împărțit, a venit Churchill, a venit Stalin, au venit Roosevelt și au împărțit din nou lumea? Asta vrem să facem din nou? Nu cred că putem ajunge în scenariul respectiv. Cel puțin așa îmi place să cred. Adică să ne ajungem în scenariul ăla. Momentan, autonomia este clar a danezilor. Danezii probabil nu vor da așa cu una, cu două, nu Groenlanda. Desigur, ceea din Groenlanda poate să voteze, nu? Dacă vor să fie cu SUA, să fie al 51-lea stat, whatever. Poate după Canada, al 52-lea stat din Statele Unite. Bun. Melissa este aici, bună tuturor. Bun, care securitate? Da, securitate contra cui? Asta e întrebarea. Am intrat să dau like și mă apuc de gătit, zice Marius Sândoi. Vezi, chestii de, să zicem, bear market, când lucrurile merg în lateral, te apuci de gătit. Dă-i cu politica că ne place, ai răbdare că o să facem o îmbinare și înspre spectru economic și pe partea politică, dar mai puțin pe partea politică, deoarece vrem să ne concentrăm acum mai mult pe piețe, deoarece acum sunt mai multe oportunități aici. Bun, luați Donald Trump și J.D. Vance cu pateu fără pâine că e scumpă, zice Claudiu Drăghici. Păi da, ei sunt buni pentru Statele Unite ăștia, J.D. Vance și cu Donald Trump. Pentru noi, europenii, mai puțin aici, nu? Mai puțin. Bun, PNRR, Planul de Redresare și Reziliență. Comisia Europeană a suspendat activitatea către România din cauza pensiilor speciale. Da, păi uite, i-am arătat aici lui Ciolacu, domnului Ciolacu, i-am arătat aici, acum o lună de zile, i-am și dat tag, știi, adică dacă ar fi văzut, îți dai seama dacă era acolo și ar fi văzut, imediat vă arăt, poate ar fi evitat această suspendare, nu? Hai să vedem, dar nu e pe Twitter, ci are un admin și asta e o problemă, nu? Dacă ne uităm aici, am zis așa, este oficial, Comisia Europeană blochează parțial plățile către România din cauza acestor reforme nefinalizate, cu precădere pensiile speciale. România pierde 2 miliarde de euro după această decizie, cu riscul să piardă mai mult în viitor. Desigur, guvernanții noștri încearcă să deblocheze acele 2 miliarde de euro sau să le mute pe alte proiecte, dar Comisia Europeană nu pare că ar decide în favoarea acestui lucru, cel puțin momentan. Adică încearcă și ei ceva acolo. Ce părere aveți? Și i-am zis eu aici lui Marcel Ciolacu, că puteți să vedeți, data de 27 februarie, mai puțin, uite, să face o lună mâine de când i-am zis. Marcel Ciolacu, termenul pentru PNRR, Planul Național de Redresare și Reziliență, în care ar trebui să fie soluționată reforma pensiilor speciale din România, a fost în trimestrul al doilea din 2023, deci termenul a fost în al doilea trimestru din 2023, ăștia tot ne-au păsuit. Suntem în 2025 și nici acum nu a fost soluționat nimic. Care e problema și de ce România riscă să piardă o parte din finanțările europene pentru finalizarea acestui plan PNRR în valoare de 29,2 miliarde de euro. Deci am avut 29,2 miliarde de euro, da, în tot planul ăsta. Momentan România a fost blocată vreo 2 miliarde. Poate să fie și mai rău de atât dacă nu rezolvă asta. Desigur, România ar fi luat amendă și pentru mica. De asta au venit cu un OUG, acea ordonanță de urgență în care am reglementat monedele stabile și exchange-urile și toate astea în România. Deoarece dacă nu, România ar fi luat și o altă amendă. Deci ăștia în momentul ăsta în care se ceartă suveraniștii cu
pro-europenii cu naiba, așa, în momentul când se ceartă ăștia, bă, nu mai guvernează, mă, nimeni în România, adică nu mai e guvernată de nimeni, nici de pro-europeni, nici de suveraniști, cu toate că, na, pro-europenii sunt momentan la putere, dacă e să o iei la modul legitim, ei ar trebui să o guverneze, pare că nu o guvernează și le arde de altele, le arde de anularea alegerilor, le arde să-i bage pe aia la bârnaie, arde să-i ardă pe aia, bă, dar în final ne arde pe noi, știi, pentru că uite ce se întâmplă aici, în momentul de față în care România pierde bani și când România pierde bani, îți dai seama că și tu pierzi bani, dar vezi, proteste pentru asta nu, ne protestăm că suntem pro-europeni și protestăm că suntem pro-naționaliști, bla bla bla. Dar când e vorba să protestăm pentru ceva ca lumea, nu protestăm, că nu ne interesează, știi? Adică acolo nu mai e emoție, domnule, să mai protestăm. Uite asta, dacă e, să zicem așa, ar fi ceva interesant de văzut și altele. Eu le-am mai dat tag la politicieni aici pe Twitter, desigur îți dai seama că n-au ei timp să ne răspunde nouă ăstora din societate, știi? Din scursură, n-au timp să ne răspunde, au alte chestii de făcut. Uite, dacă răspundeau și cumva se interesau de asta, poate nu mai blocau alea 2 miliarde. Bun. Mai departe, era în copac, caută pisica atunci când ai scris. Da, era în copac, am văzut că Ciolacu se dusese, era pe în copac cu un Loro Piana, avea pe el Loro Piana și dădea pisica jos din copac. Nu știu, ne uităm dacă vreți, dar n-are niciun fel de rost să-l mai vedem pe domnul Ciolacu. Bun, stai să vezi când cresc taxele și impozitele. Asta am zis că o să se întâmple și o să se întâmple. Crește și TVA-ul, crește și taxele și impozitele, că trebuie să ia bani. Am văzut acum că vor să pună pe, dacă ai casă peste 500.000 de euro să plătești bani și nu mai știu ce mai era. Deci era, pare, dacă aveai casă și mașină, nu? Casă și mașină, dacă aveai mașină peste 80.000 de euro. Deci dacă ai mașină peste 80.000 de euro, plătești ceva extra, nu știu exact cât la sută, și dacă ai casă peste 500.000, plătești. Acum îți dai seama că nu e o problemă pentru majoritatea românilor, dar din nou taxe suplimentare care or să facă unii dintre oamenii ăștia care au bani să plece, nu? Că nu or sta în România, mai bine să duc în Franța, că na, și acolo sunt taxe mai mari, dar măcar mai și primești ceva. Bun. Bun. Mai departe, TVA 20%. Una din blocaje se datorează și pensiilor speciale de ani buni, cer să le taie. Păi da, și nu le-au tăiat. Oare de ce? Păi le place, nu? Să ia pensii speciale. Ție nu ți-ar plăcea dacă ai fi la guvernare să iei, nu știu, 15.000 de lei pe lună? În plus, ți-ar plăcea, nu? Și îți dai seama că dacă ai tăia chestiile alea, partidele politice ar avea probleme, nu? Deoarece baronul ăla nu mai votează așa, baronul ăla nu mai îți aduce oameni la protest, baronul ăla nu mai face nu știu, adică e o întreagă caracatiță, știi, în ceea ce privește politica. Bun, Edi este aici, Zen Motors este aici, dacă sunteți pe chat lăsați un comentariu în momentul de față și despre ce vreți să vorbim, live-ul va aparține și vouă, nu trebuie să o ținem la politică, nu trebuie să o ținem neapărat în piețe financiare, putem vorbi despre orice subiect care vi se pare vouă captivant, dar din nou o să ne concentrăm clar pe piețele financiare și imediat o să intrăm să vedem ce se mai întâmplă. Uite, vă arăt ETH aici ca să plângem din nou împreună. Vă arăt cum arată graficul ăsta de ETH. $2010 pentru ETH în momentul de față. Urcase și el un pic aici, n-a atins nivelul din FOMC. Bursa americană, apropo, l-a atins. ETH n-a atins. Bitcoin nici el n-a atins peste $90.000 regiunea aia, dar a așteptat, era un 2153. Se poate? Eu zic că se poate în continuare. Această corecție am prevăzut un update de ieri din zona de patron în care ziceam, probabil vom corecta, poate până nivelul ăsta de aici, 1988-1999. Sună așa, zici că te referi la istoria României sau istoria planetei. Sau 1950, un pic mai deep aici ar fi corecția. Atâta timp cât ținem totuși 1950 pentru ETH, binișor, putem să vedem că ți-a făcut aici numai minim în urcare și asta ar putea fi încă un minim în urcare aici și maxim în urcare, iar targetul ar putea fi în regiunile astea. Nu sunt atât de bearish în momentul de față pe ETH aici, asta ca un mic preview. Cred că vom atinge mai devreme sau mai târziu măcar 2155, da, posibil chiar mai sus dacă mergem spre luna aprilie. Problema e că nu avem în momentul de față prea mult volum aici. Dacă te uiți aici, volumul e aproape mort pe Coinbase, nimic, absolut nimic. De aici, din martie pe 2, de aici n-am mai avut volume prea mare. Am mai avut aici un pic de sell în zona asta în care ai pus, să zicem, un bottom în 1765, dar de aici absolut nimic, volumul este mort. E mort și îngropat pe partea de cripto în momentul de față, nu există volume și urcările astea, îți dai seama, ele poate să mai meargă atâta timp când nu vin seller. Momentan n-am avut prea mult seller și asta poate să se vadă aici, adică sellerii cumva s-au mai oprit, au zis, bă, cât să vindem, știi, adică ducem prețurile prea jos
pe urmă nu ne mai interesează nici pe noi, știi? Adică măcar trebuie să dăm un relief pieței chiar dacă vrem să reluăm partea de sell. Dacă ne referim la Bitcoin și îl arătăm și pe ăsta imediat aici, unele altcoin-uri au început să performeze decent. Așa am vrea să arate Bitcoin, dar nu, arată de fapt așa. Bun, arată de fapt așa, îl vedem la 86.576 aici. Vedem dacă îl găsim pe cel de pe Coinbase, să ne uităm un pic pe el, să vedem ce se întâmplă aici. Bun, a atins zona de volatilitate, cei drept, dar asta era zona de volatilitate din FOMC, dacă mai țineți minte, era zona de 87.128, a atins-o chiar atunci, în noaptea aia pentru BTC, a și urcat un pic peste, a atins 88.000, dar n-a putut să țină nivelul ăsta ca suport, cel puțin momentan. Totuși, dacă te uiți pe timeframe-urile mai mici aici pentru BTC, la fel destul de bine, poate să coboare chiar până în 84.600, poate să coboare până în 85.000 și încă poate să rămână relevant, să-ți facă același lucru. Bam, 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 bam. Adică poate să coboare până în range-urile astea de aici, a zice măcar 84, adică n-ai vrea să pice sub 83.5. Dar din nou arată binișor. Cu timpul, țin targetul, probabil vom merge în primă fază spre zona asta de aici de 91-92 înainte de orice. Și acolo cumva se va da lupta pentru a putea vedea dacă ăsta găsește rejectare de aici, se întoarce în zonele de jos, dacă vedem un minim sub regiunea asta de aici. V-am și ce mă aștept de la Bitcoin? Un mare chop, adică asta mă aștept, un chop, până când probabil vom evada în zona de sus și asta este desigur o speranță, dar și trendul cumva e în continuare prietenul tău aici, atâta timp cât BTC-ul nu-ți pică sub nivelurile astea, gen 72.000, 69.000, atâta timp cât nu pică sub regiunea asta, ar putea, chiar dacă ar veni până aici, ar putea face un retest în regiunea asta și mergem mai departe. Da, nu cred că am terminat aici benzina pentru Bitcoin la macro, da, mai sunt perioade de genul ăsta în care mergem lateral și e normal să facă asta având în vedere raliurile pe care le-am avut. Acum, dacă Trump continuă cu acele tarife care vor intra în vigoare, cele reciproce pe 2 aprilie, ok, și vedem cum arată, deoarece Trump de la zi la alta face flip-flop, flip, bazice aia. Vedem cum vor arăta final, dacă intră toate atunci în aprilie, dacă mai vine cu unele, dacă mai vine și pe partea de auto, dacă nu mai vine, odată s-a răzgândit, toate le mai adaugă. Nici el nu știe și de fapt cred că asta e strategia, vrea cumva să deruteze piețele cumva și să formeze o zonă de crash, iar piețele nu vor, adică dacă te uiți nu vor. Am corectat poate ETH un pic mai mult, Bitcoin momentan încă e la 86.000, sus. Dacă te uiți la S&P, sus, o să ne uităm imediat. Dacă te uiți la Nasdaq, sus. Dacă te uiți la aur, sus, adică încă ai piețele foarte, foarte sus, iar randamentul obligațiunilor de 10 în continuare sunt foarte sus și ele. Deci nu e excelent. Singurul lucru care merge bine este dolarul, care momentan DXY stă destul de stabil în jos, ceea ce e bine pentru el, dar nu e suficient, ok? Nu e suficient deloc. Bun, deci dacă ne întoarcem aici, putem să dăm un Bitcoin 86.645, e normal, am zis că luni probabil vom merge în sus, dacă mă urmăriți pe Twitter sau dacă sunteți în Discord sau dacă sunteți în zonele astea, am mers, luna de obicei este bullish, dar aproximam că miercuri vom vedea o corecție, poate și mâine, adică poate și mâine să vezi corecția pentru Bitcoin 84, 84, 8, regiunile astea de aici, deoarece știm foarte bine că joia în medie este o zi bearish pentru cripto, dar și pentru piețele tradiționale, ok? Și nu cred că se va schimba de data asta. Cred că posibil că această corecție să continue și mâine. Vom mai avea, desigur, ceva important, partea economică, de-abia vineri, PCE-ul, și o să ne uităm imediat să vedem ce așteptări sunt și acolo. La nivel de recesiune, încă nu cred narativa respectivă pe recesiune, chiar dacă vine un crash un pic mai mare, nu cred că va dura mult, din perspectiva faptului că din nou dobânzile se vor tăia foarte, foarte rapid și banii se vor printa rapid pentru a nu avea acea recesiune largă, mare, pe care poate unii o așteaptă în momentul de față, că s-a terminat, să zicem, cu partea asta de urcări și vine un colaps mai mare. Nu o văd momentan, poate să vină într-un an, 2, da, momentan încă nu o văd aici, cu toate că Trump momentan încearcă cumva o resetare, ca în următorii 2-3 ani ai mandatului lui, probabil lucrurile să meargă bine. Bun, zice ceva și de XRP, XRP bine, atâta timp cât ține 1.8 e extraordinar, sub 1.8 nu prea mai vrea XRP, deci ține minte zona aia, $1.8, sub 1.8, sub 1.7, dacă mai vrei să mai dai timp, s-a terminat pentru XRP. În materie de probabilități, nu înseamnă că trebuie să vinzi tot dacă pierde 1.8, dar ar trebui să te gândești probabilitatea numai în favoarea ta, ok? Bun, hai să vedem ce mai ce pe chat. BTC are șanse să mai facă un dump în zona de 77, are șanse,
200, dar în prima fază ai putea să vezi un 91 înainte să retestezi din nou 77, adică într-un acel ciop de care am vorbit. Okay? De obicei nu iese atât de rapid din zonele astea și poți să te uiți pe weekly și aici pe weekly îți dai seama mai rapid de ce. O să ștergem zona asta, o să ștergem această săgeată că cumva ne deranjează că e atât de mare și e în jos. Bun, dacă mergem pe weekly aici, vrem să vedem un 55 EMA, ăsta mi se pare relevant. De obicei când Bitcoin testează spre sau cumva îți atinge 55 EMA, când are încercări în regiunile astea superioare, în prima fază ai rejectare și de obicei tranzacționeze așa. Ok, de obicei tranzacționeze așa înainte să ieși din regiunile astea. Poate, cine știe, încă un nou minim sub 76, undeva la 75, 74, rămâne de văzut, dar de obicei așa tranzacționează Bitcoin în regiunile astea de aici. Cu cât mai rapid retest aici în regiunea asta, cu atât mai repede putem să avem urcarea respectivă. Eu zic că până pe 10-15 nu o să avem mari mutări la nivel de price action atât de mari, dar după 10-15 aprilie probabil da. Sperăm pe 10-15 aprilie să fim poate șomaj undeva pe 4, apropo, tarifele intră pe 2 în vigoare. La început de lună sperăm să vedem din nou corecția de rigoare pentru BTC, poate mai merge până la final de lună, regiunile astea atinge 90.000, în sfârșit 91, 92 și apoi îți corectează, adică face ceva de genul și apoi îți corectează rapid la început de luna aprilie regiunile astea de jos, îți retestează aici și de-abia apoi după 10-15 cumva poți să ai urcarea de rigoare și acel relief. Pe o urcare de genul ăsta poți să vezi și altcoin-urile care ar putea performa aici, mai ales că nu ai FOMC, ok, în aprilie. Pe o urcare de genul ăsta spre BTC, care ar putea veni spre zona asta peste 100.000 din nou, altcoin și ele ar prinde din nou ceva arii pe aici pe luna aprilie, având în vedere că oricum au fost duse la extrem în zona de jos. Putem să vedem câteva care se țin binișor aici, astăzi inclusiv SUI care se ține bine, o să facem o analiză imediat pe ele, Atomul care nu prea mai are de unde da aici, BIM care asta mai bine, mă uitam mai devreme la el, a atins targetul ăla de 009, dar poate să meargă chiar un pic mai sus. Bun, hai să vedem. Shortați Bitcoin-ul până miercurea viitoare, zice Claudiu Drăghici. Păi când pică 2? Hai să vedem când pică 2 aici. Când pică 2 și când pică 4. 2 este miercuri, deci când intră tarifele în vigoare vom avea live săptămâna viitoare pe 2. Iar 4 este vineri. Săptămâna viitoare foarte probabil să avem mai multe live-uri, deoarece avem mai multe lucruri importante. Avem șomajul vineri și avem tarifele miercuri. Miercuri oricum aveam live, probabil și niște videouri între ar putea fi interesante, mai ales dacă avem ceva volatilitate. Ok, bun. Mai departe, hai să vedem. Deci poate un 85-84 retest înainte de bounce-ul spre 91, da, asta și ziceam, deci ca să facem o mică recapitulare aici, ca să se înțeleagă, să nu zică lumea, Daniel Niță zice că merge în sus sau în jos. Nu, am fost destul de clar și răspicat, cred că da, pe termen scurt, după cum am zis, mâine este joi, această mutare o aproximam aici, vă pot arăta în zona de patron, am zis o corecție mică, ok, pe piață, vă pot arăta titlu pe acest video. Bun, Bitcoin stabil, altcoin sub pic sub presiune, vine corecția mică. Okay? Deci aproximăm această corecție, nu e nimic wow, nu e nimic wow din punctul meu de vedere momentan. Poate să continue, cum am mai zis, ar putea continua mâine până în regiunea de 84.000. A zice, măcar să țină un 84.5 ar fi bun dacă ar ține mâine regiunea asta de aici sau o noapte asta sau când corectează. Problemele vin sus 83.5, dacă ar sparge regiunea asta de aici, ar începe ceva probleme, mai ales dacă ar sparge 81.8, atunci da, probabil faci full retrace la această mutare până în range-ul ăsta de aici, dar nu înclin spre asta momentan, mai repede înclin spre asta, ok? Mai repede înclin în prima fază spre asta, cu mutare 91, poate cine știe, 93 și vedem de aici ce se întâmplă după, dacă vedem mutarea respectivă. Cam asta înclin, ok? Ca să fie destul de clar la nivel de price action și ce cred că se va întâmpla cu BTC în perioada viitoare. Nu poate momentan, după cum vedem, nu poate să țină nivelul de 87.200 momentan aici, iar dacă te uiți pe timeframe-urile mai mici, ai și avut un pic de retest aici în regiunea asta și apoi corecția ar putea veni spre nivelul ăsta de aici. Deci, ulterior, cred că în prima fază testăm nivelul ăsta înainte de poate probleme mai mari venite, nu știu, pe data de 5, 4, 6, rămâne de văzut. La nivel de tarife,
Cred că Trump va merge până la capăt. Interesant ce vor face și ceilalți, dacă vor mai adăuga la tarife sau nu pentru Statele Unite sau cum se va desfășura. Hai să vedem ce a zis Trump aici. Ia, fii atent. Cum o văd eu? Ok? Cum văd eu acest flip-flop pe care îl face Trump? Din punctul meu de vedere, nu este atât de axat pe termen lung pe aceste tarife pe cât crede piața. Și imediat vă explic. Adică eu cred că asta e o mutare să arate putere, o va duce cel mai probabil până la capăt, dar nu cred că o va ține. Cred că va fi un motiv de presiune, un motiv de negociere cu celelalte țări. Unele țări nu vor mai avea tarife, o să vedeți în perioada viitoare, mai ales dacă cumva vine un crash economic, companiile care ele de fapt conduc, să zicem, Statele Unite, vor fi foarte nemulțumite, profitabilitatea lor va scădea și atunci Trump, clar că la un moment dat va ieși din zona de tarife. Teoria mea că până la finalul mandatului lui probabil nu vom mai avea tarife deloc aproape între Statele Unite și Uniunea Europeană. Știu că sună un pic ciudat, dar cred că acolo se va ajunge spre finalul mandatului lui. Da? Nu cred că este cumva se gândește pe termen lung să le țină, cred că e o chestie pe termen scurt în care vrea să supere un pic și piețele că sunt prea sus, vrea să dea resetul respectiv, vrea cumva să supere și partenerii europeni, dar și ceilalți, și China cumva să o țină un pic de frâu și la un moment dat cumva să renunțe la o parte din ele, dacă nu la toate aceste tarife, ok? Bun, vedem dacă se întâmplă după ce dă drumul din nou la printat, rămâne de văzut. Bun, hai să vedem Trump ce a mai zis aici. Trump, imediat vă arăt să vedeți cum sună președintele Statelor Unite și dacă voi înțelegeți ceva. Dacă voi înțelegeți ceva din ce vorbește aici, unde era? Vreau să văd fix titlul ăla, imediat îl caut aici. Bun, deci zice Walter Bloomberg, Trump may slap reciprocal tariffs on as many as 25 countries on April 2. Ok, deci ar putea, după cum vedem aici, că s-a răzgândit la 25 de țări să nu le mai pună. Nu știm exact cum vor arăta, dar dacă nu vor arăta exact cum credea piața bearish, vom avea raliuri. De asta zic, cumva, nu cred că va fi atât de rău pe cât piața a aproximat, deoarece deja piața a făcut pricing la aceste tarife. 2 secunde aici să caut titlul de ieri. Titlul de ieri pe tarife, de acolo cumva vezi că ceva nu este în regulă, adică cumva Trump nu vrea să meargă până la final de tot cu ele, ci le implementează și apoi probabil cumva le mai scoate. Imediat să văd dacă îl găsesc, că ar trebui să fie undeva pe aici. Gata, l-am găsit. Yeah. Tariffs will go into effect. Is it truly reciprocal? Are there some countries that might get a break or some sectors that might get a break? Well, I may give a lot of countries breaks, but it's reciprocal, but we might be even nicer than that. You know, we've been very nice to a lot of countries for a long time. Ok, deci da, sunt reciproce tarifele, dar probabil vom fi mai blânzi cu anumite țări, bla bla bla, ia, mai departe. But I call it Liberation Day. April 2nd is Liberation Day. Apoi a dat un Liberation Day, adică, băi, eu merg până la capăt, dar totuși cu câteva țări nu o să fie atât de dur, ia. But today, as you know, we did something with respect to Venezuela. You heard about that. And that will be quite important. We'll be announcing some additional tariffs over the next few days. Și acum a schimbat-o. A zis, da, cu unele țări vom fi mai soft, dar vom mai adăuga niște tarife. Adică cumva una caldă, una rece, dacă nu scade crește, știi? Cam așa. Having to do with automobiles, cars, and having also to do a little bit with lumber down the road, lumber and chips. We're going to get all those chip companies coming back. They're already coming back without even doing it. So it's been very good. But we'll be announcing some others. But for the most part, April 2nd will be a big day. That'll be Reciprocal Day. And we'll be bringing some of the money back that's been taken from us. Let's be nice by using the word taken. I don't want to use a stronger word because these guys are professional politicians and they don't like to hear those words. I refuse to use the word stolen from us, but that's a... It happened. Well, the European Union lowered their tariffs to 2.5%. We were only at 2.5% for cars, which is very low. And as you probably heard, that European
union lowered their number from much higher than that. Many times are surprised to 2.5%. So that was good. But A zis că Uniunea Europeană și-a diminuat tarifele pentru auto la 2,5%, ceea ce avea și Statele Unite înainte. I don't know that I expect that. It's up to them. But we have reciprocal tariffs. Ok, cum o văd eu, mai mult de fațadă, merge cu ea până la cap, dar e o metodă de negociere. Nu cred că le va ține și eu cred că el e convins că știe că nu poate să le țină, pentru că dinamitează naiba toată planeta și economia Statelor Unite și economia europeană și economia chineză și toate astea. N-are cum să le țină. Clar că va merge, că nu mai poate să dea înapoi acum. Am văzut că câteva țări cumva și-au mai diminuat tarifele pe care le aveau, deci impactul oricum mai dau nu cred că e atât de mare pe cât ar fi anticipat piața și a făcut pricing deja la acest lucru că vin aceste tarife. Deci e probabil să mai iei poate un impact atunci de headlines, adică mama au intrat tarifele în vigoare, bla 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 bla, dar la un moment dat piața să-și dea seama, stai așa că nu sunt chiar atât de rele pe cât am crezut. Uite, ei au mai dat în jos tarifele, nu pune la toate țările, 25 de țări le taie, adică probabil o să vedem chestii de genul ăsta mergând în aprilie și din nou ar putea fi lucruri bune, deoarece piața ar interpreta asta că, băi, inflația nu revine. Și își va da seama piața de asta mai devreme sau mai târziu că inflația nu revine și Powell își va da seama deja, a început să-și dea seama, dacă țineți minte de la conferința de presă trecută în care a zis că da, nu știm impactul, nu știm ce va veni, dar dacă reluăm trecutul în care s-au pus tarife în 2018-2019, inflația n-a venit din partea aia de tarife, ci a venit din COVID, deoarece atunci ar trebui să printeze foarte mulți bani. Și aia a fost chiar tranzitorie și asta a zis și Jerome Powell. Când piața își vor da seama de asta, când vor vedea că Jerome Powell nu mai vede inflație, când inflația nu va avea o reacție atât de mare, atunci din nou piața vor da seama, bă, stai că nu vine cea mai mare recesiune din istorie, nu vin toate astea, inflația nu revine, șomajul poate urcă un pic, Jerome Powell taie și atunci ai cumva cadrul perfect pentru o perioadă de urcări. O lună, 2, rămâne de văzut. 3 sau la infinit. La infinit am vrea, dar nu se întâmple momentan, deoarece încă ai instabilitate. E probabil și războiul să se termine ăsta dintre Ucraina și Rusia, măcar să rămână la nivel de război mai rece, nu neapărat să termine de tot, cum a fost fantezia lui Trump, care n-a putut să o ducă până la capăt momentan. Putin îi promite una pe o parte, apoi face una pe altă parte, adică îi promite, da, Trump, facem războiul, ne înțelegem, mai dă un telefon, pe urmă ambasadorii Rusiei să duc și zic, nu ne-am înțeles noi cu Statele Unite. Unde? Nu există așa ceva. Tipic așa fac rușii, dar fac și ucrainenii la fel. Zici că sunt trași din aceeași mamă. Poate sunt, cine știe. La fel, Zelensky zice, da, îți dau resurse, semnăm deal-ul, nu știu ce, pe de altă parte se duce și atacă Rusia, nu știu cu ce rachete. Și la fel, Rusia atacă Ucraina cu nu știu ce rachete. Deci nu e chiar atât de ușor, dar cred că vor ajunge tot în aprilie probabil, se vor întâlni aprilie, mai și Trump cu Putin, desigur când se vor întâlni. Se vor întâlni deja cu lucrurile pe masă, da? Să sperăm, nu cum a fost cu Zelensky în care te-ai întâlnit și nu era totul pus la punct. Data asta probabil dacă se vor întâlni vor fi puse lucrurile la punct și atunci vei avea și încetarea războiului. Clar că vor mai ieși alte războaie, Putin nu se va potoli, asta e destul de clar, nici Trump nu se potolește după cum vedem acum, care gânduri de expansiune vrea să ia Groenlanda. Clar că vor mai fi niște zone de instabilitate, dar zic eu că măcar dacă se potolește asta cu tarifele și o dăm naiba la o parte, ce să mai adauge? A adăugat la Venezuela, a adăugat la Uniunea Europeană, a adăugat reciproci, a adăugat, ok, am înțeles, se întâlnește Trump dimineața și zice, bă, cuvântul meu preferat este tarife, zic tarife, până când piața se duce la 0. Dacă nu se duce, mai pun încă 15.000 de tarife. Nu o să poată să mai aibă mult de tras, de mulți din partea asta de tarife, deoarece ajunge la capătul funiei. Nu mai are de unde. Adică a cam dat tot ce putea da pe partea asta de tarife. Se cam termină, adică aprilie nu o să mai vedeți, cum ai văzut până acum tarifa, nu o să mai fie, după aprilie 10 probabil nu o să mai vezi, deoarece Trump o să le pună pe toate și nu o să mai aibă ce. Și de asta zic, de asta aprilie cumva se suprapune pe un moment, cumva știi cum e, când ești în furtună,
când ești în mijlocul furtunii, nu zici că e furtună. Așa o să fie și acum, o să ajungem probabil în mijlocul furtunii și o să zicem, mamă, hai că poate acum mai mergem și noi câțiva centimetri în sus, că ar fi cazul, nu? Să se întâmple. Bun. BTC bleeds a bit. Da, e normal, este miercuri, mâine e joi, o să mai pice și mâine, vedem vineri de fapt ce se întâmplă. Short the Ponzi, zice Eddie. Bun. Ce părere ai de Hyperliquid, scandalul cu Binance și ce s-a întâmplat? Am vorbit mai devreme la început. Mi se pare că Hyperliquid devine din ce în ce mai interesant. Cel puțin asta cred. Îmi cer scuze. Cel puțin asta cred, deoarece ce atacă Binance sau cumva ce nu-i place, clar că este un contracandidat în momentul de față, deoarece Hyperliquid, ați văzut, Hyperliquid are un copil, îl are pe Virtuals, l-a creat el, e a lui, de asta nici Binance n-a vrut să listeze până acum dacă nu v-ați întrebat de ce. Doar ce el lui Hyperliquid, l-a luat de la 0 și l-a dus la capitalizare, l-a dus foarte, foarte sus, fără să fie pe niciun checks de ăsta important, gen Binance ăsta, Virtuals, că mai e pe altele, da, dar pe Binance nu a fost, da, l-a făcut Hyperliquid de la 0, l-a dus destul de sus și ăsta a fost primul semnal pentru CZ, bă, ăștia vor cumva să ne fure nouă lichiditatea, ăștia de la Hyperliquid. Păi nu se poate așa ceva. Bam, tram, bam. Și acum ce s-a întâmplat cu moneda asta, ok, e fix asta. E fix asta, Binance încercând cumva să scape de Hyperliquid, dar pare că n-au putut, cu toate că Hyperliquid, imaginea lor a fost afectată având în vedere că au delistat Jelly, au delistat acea monedă. Tu fiind DEX la bază, zici că ești DEX, nu poți să delistezi ceva, pentru că asta cumva îți intră în zona de descentralizare, ți-o omoară, știi? Nu cred că o să moară Hyperliquid, cred că o să pândă și mai mult avânt, deoarece pe cine nu omor nu te lasă să trăiești. E bine, momentan Hyperliquid trăiește și atâta timp cât să trăiască o să mănânce foarte, foarte puternic din toate checks-urile. Okay? De ce? Păi pe Hyperliquid poți să tranzacționezi și leverage, dacă știi cum să o faci prin Hyperliquid. În Europeană nu prea mai poți în momentul respectiv, dar pe Hyperliquid ai putea, nu te oprește nimeni, ok? În momentul ăsta, că poate te-ar opri la un moment dat, da, dar cumva iese din zona de jurisdicție. Vedem pentru cât timp, având în vedere ce au făcut acum, intră mai mult în zona de checks decât de DEX, nu? Și asta e un pic o problemă. Dar această zonă de hibrid între check și DEX va prinde destul de mult, iar ceva ca Hyperliquid, dacă nu Hyperliquid, probabil va fi în zona de top 10 și va rămâne acolo. Apropo, momentan poate că pare că piața de cripto moare, în niciun caz nu moare, se transformă, cum s-a mai transformat și în trecut. Fondul ăsta lui Trump Junior, Eric, au lansat un stablecoin. Ia să ne uităm aici. Ia să vedem. Și asta cu stablecoin-urile e destul de bună pe lichiditate pe termen lung. Clar că și-au dat seama băieții că pot să facă mulți bani prin lansarea acestor stablecoin-uri. Au văzut câți bani au făcut cei de la Tether și au zis, bă, hai să stoarcem și noi. Au venit, cred că și Fidelity și alții care încearcă și ei să facă monede stabile, să stoarcă, să zicem, din partea asta, dar pe de altă parte dai și lichiditate pieței. Lucruri de care are nevoie. Nu poți să mai stai doar în USDT sau doar în USDC, trebuie să ai mai multă lichiditate venite din mai multe părți. Și probabil o să o avem în perioada viitoare. Clar că se pun cărămizile pentru acea urcare destul de mare pentru cripto. Și dacă vi se pare cumva că prețurile sunt sus în momentul ăsta, nu prea sunt, nici măcar nu suntem la nivel de 2021 și aici ne raportăm pe altcoin-uri. Nu suntem la nivelurile alea în care Cardano avea 50 de miliarde de capitalizare. Nu suntem acolo. Dar o să ai monede cu 50 de miliarde de capitalizare, cu 100 de miliarde de capitalizare și aici nu vorbesc de Bitcoin și ETH, de altele, ok? Și imediat discutăm despre care ar putea fi alea, care ar putea fi monedele respective. Multe dintre ele deja le știți, una dintre ele ar putea fi chiar Hyperliquid. Dar discutăm imediat despre asta. Nu cred că piața de cripto moare, se transformă, cred că vine o oportunitate foarte mare, cred că multe proiecte din top 50-100 vor face foarte, foarte bine, poate chiar unele din 200, dar clar că piața cumva se va duce și mai adânc în zona în care o să ai o discrepanță imensă între top 100 și top 200 sau top 50 și top 200, adică o să vezi monede în top 50 cu capitalizări mari, adică 50 de miliarde, 100 de miliarde, 150 de miliarde, 500 de miliarde, o să vezi monede în top 200 cu capitalizare de 10, 15, 20 de milioane, 15, adică cumva o să ai
o să ai din nou valoarea care o să stea în mai puține lucruri decât a stat până acum. Adică nu o să mai ai o diversificare atât de mare a lichidității în viitor. Dar monedele alea 50, 100, care vor rămâne foarte relevante pe viitor, vor avea capitalizări mari. Și pare că se pune ușor, chiar dacă nu se vede la nivelul ăsta, se pune un pic infrastructura pentru momentele alea în care o să ai urcările respective. Care sunt monedele alea? Păi poți să vezi ce deține fondul lui Trump, BlackRock, toate alea. La nivel de instituțional o să fie foarte important să ai poate un ETF sau măcar un coș cu moneda ta în ETF-ul respectiv, o să fie important, deoarece valoarea o să vină de acolo. Utilizator, din nou, foarte important. Faptul că chain-ul tău e relevant, faptul că face ceva util, ok? Deoarece o să te depărtezi de partea asta de speculă, chiar dacă pe termen scurt meme-coin-urile tot au crescut, dar o să fie. Cripto nu moare, se transformă, rămâne, iar capitalizările o să fie foarte mari pe următoarea urcare mai așezată pe piață. Bun, ziceam de partea asta. Ziceam de partea asta aici în care a făcut Trump, imediat vă arăt. Imediat. Bun. Deci, World Liberty Financial anunță o nouă monedă stabilă bazată pe obligațiuni americane, depozite în dolari americani și alte echivalente de cash. Deci un fel de USDT2. Da, asta au făcut, dăm drumul la printat. Let's go, da. O să se printeze foarte mult. Dacă voi considerați că momentan prețurile sunt sus, nu sunt. Se vor printa foarte mulți bani, dar și electronic. Asta va face și Europa, nu doar Statele Unite. Lagarde deja dă drumul la euro digital, despre care noi n-am discutat de mult acum, dar noi am discutat despre el cu 2 ani, 3 ani, dacă mai țineți minte. Nici nu o să mai aibă nevoie, o să printeze digital, banii ceilalți o să fie diferiți de ăia digital și atunci o să poată să printeze cât vor ei pentru a cumpăra ce asset-uri vor ei. Și aici revenim la teoria lui Saylor, că prima țară care își printează monedă să cumpere Bitcoin, dar probabil nu se va reduce doar la Bitcoin, vor putea să facă multe lucruri, de exemplu să-și plătească datoria externă, care SUA are undeva la 30 ceva de trilioane și asta ar vrea Trump să facă. Nu știu dacă îi va reuși, rămâne de văzut. Dar clar, prin aceste monede, gen USDT, gen euro digital, asta poți mai ușor să te miști în spectrul digital decât ai putut până acum. Ce înseamnă? Mai multă lichiditate, chiar dacă nu printezi poate din neant și ai o legătură cu obligațiuni americane, cu depozite în dolari, cu toate astea, tot ai spațiu de manevră între ele, tot ai spațiu de manevră, știi? Să poți cumva să ai mai mult capital dacă ai nevoie, că nu e bazat 1 la 1 pe dolar, cum doar USDC e în momentul de față. Doar ăla e la nivel de monede stabile. Dar din nou, vor veni cu mai multe chestii de genul ăsta care ulterior vor aduce foarte multă lichiditate. Știi foarte bine că Binance, dacă te uiți la Binance să vezi ce stablecoin-uri au în momentul de față și utilizatorii, sunt foarte mulți în stable-uri. Sunt foarte mulți în USDT, în USDC, în toate stable-urile care există la niveluri mai văzute. Adică e foarte mult capital pe lângă în momentul de față, pe lângă piață, nu investit în piață. De ce? N-ai o narrativă. N-ai ceva de care să te legi, ceva clar, l-ai pe Trump, nu știi cu recesiunea, nu știi cu asta, adică de asta stă capitalul ăla acolo, dar din nou va intra foarte rapid și asta nu se va întâmpla doar în cripto, se va întâmpla și la nivel de bursă americană. Da? Dacă ați văzut bursa americană și multe acțiuni, se tranzacționează cum se tranzacționa criptomonedele în trecut, adică volatilitatea a crescut și va crește, ciclurile vor fi din ce în ce mai rapide deoarece intrăm într-o epocă în care totul se va tranzacționa 24/7 și o să ai cicluri care ulterior țineau 10 ani, în care stai în jos 10 ani, că țin 2 ani cu 2 ani sau 4 ani cu 2 ani sau tot așa, adică se vor desfășura mult mai repede, recesiunile mai rapide, urcările mai rapide, corecțiile mai rapide, volatilitatea mai mare. Clar, asta o să vedeți în mandatul lui Trump din ce în ce mai mult, de la bottom la top, de la top la bottom, adică o să fie niște mutări destul de agresive, nu numai pe cripto, și pe acțiuni cel mai probabil și pe alte asset-uri, adică va fi cumva o dată din ce în ce mai mare, deoarece vei fi în epoca în care poți să dai un click să cumperi ce vrei tu, adică nu mai stai că e vineri, că e nu știu ce, că intră, bam, 2 secunde ai dat-o, ai luat-o, știi? Și în momentul în care ai toată infrastructura făcută, pe care o vedem în momentul de față, cu reglementarea monedelor stabile, cu totul ok, oamenii să nu mai pierdă banii pe exchange, toate astea, cu credibilitate, că este important, atunci poți să ai valul ăla foarte, foarte mare de urcări și chiar valul de blow of top foarte, foarte mare la un moment dat în timp. Și asta nu e să zic să vă bag eu hopium în sânge.
În niciun caz. Nu trebuie să vă băgați ca asta, trebuie să știți întotdeauna riscul, trebuie să vă băgați ce permiteți, cum vă permiteți, nu faceți împrumuturi nesăbuite pentru a băga fie în acțiuni, fie în cripto, fie în orice. Încercați cumva să vă întindeți cât puteți, da? Să trageți un pic poate la limită, da, să vă întindeți cât puteți. Acum dacă vă întindeți mai mult decât puteți, atunci e pe riscul vostru. Trebuie să vă știți profilul de risc. Nu băgați în altcoin-uri dacă profilul tău de risc e mic. Știi, adică dacă tu nu poți să vezi volatilitatea, n-ai ce căuta în zona de altcoin-uri, n-ai ce căuta în zona de acțiuni speculative care sus, jos, n-ai ce căuta acolo. O ții destul de clar pe Max 7, ții pe Bitcoin, nici ETH nu mai e atât de nevolatil. Da, ETH e aici de ceva timp, o să supraviețuiască, ții pe alea o mare parte în portofoliu și cu restul speculezi. Și imediat să vorbim și despre ce cred eu că din aceste monede pe care le vedem aici vor rezista, dar multe dintre ele deja probabil le știți, deoarece le tranzacționează și BlackRock, le tranzacționează și toate fondurile importante, inclusiv fondul lui Trump. Alea probabil nu vor muri și vor face foarte, foarte bine. Bun, mai departe, bun. Hai vedem ce ziceți pe chat. Moneda stabilă a lui Nimic Vers e depeguită de la Launch, shitcoin. La care te referi? De la Multiverse X sau... Bun. Deci asta, da? Deci au făcut aici, moneda lor se numește USD1, putem să o vedem aici, stablecoin redeemable 1:1 for the US dollar, adică bazată 1:1 pe dolar. 100% backed by short-term US government treasuries, US dollar deposits and other cash equivalents. Initially, USD1 tokens will be minted on Ethereum ETH and Binance Smart Chain BSC. Deci pe ETH și pe BSC o să fie aici. Bun. La nivel de narative pentru ETH probabil nu va crește până când nu va veni cu ceva pe partea de utility. Adică cumva instituționale au înțeles Bitcoin. Au înțeles Bitcoin, store of value, știm de ce îl cumpărăm, e simplist. ETH în continuare vor să înțeleagă de ce ar cumpăra această monedă ETH. Singura șansă pentru ETH e partea de tokenizare. Atât a mai rămas la ei și sunt numărul 1 acolo. Aia, DeFi plus tokenizare plus deflație, dacă ai avea, spre deosebire de Bitcoin care încă ai o inflație acolo, ar fi suficient, plus staking-ul ar fi suficient, da? Trebuie să vedem asta. Țineți ochii pe 25 aprilie în care vine un nou upgrade pentru ETH. ETH și cu layer 2-urile. Și asta e o poveste pe care Vitalik încearcă să o rezolve, deoarece e foarte greu. Nu știu dacă ați mai intrat pe ETH, pe portofel de ETH în Web3, să tranzacționați mult mai ușor pe Solana față de ETH. Pe Solana te duci, apeși click, pa. Pe ETH trebuie să dai 10.000 de semnături, să faci fiurile mari, bla bla bla. Venind pe următorul upgrade o să fim mai aproape de o îmbinare între ETH Layer 1 și Layer 2-uri, care să fie un pic mai user-friendly pentru utilizator. Adică în final golul pentru ETH e cum tu în momentul în care tranzacționezi pe ETH, că fie faci o tranzacție, că cumperi un NFT, că faci un meme coin, că orice, că tokenizezi ceva, trebuie să fie cu un click. În momentul în care ai făcut asta, să scrie ETH acolo și atât. Ce se întâmplă în spate, că tu folosești ZK Sync, că tu folosești Arbitrum, că tu folosești XYZ Polygon, n-ar trebui să se mai întâmple, adică n-ar trebui să mai alegi din 10.000 de rețele, adică o să trească să ai în ETH, și cel puțin așa o văd eu și așa, probabil o vede și Vitalik, în momentul ăla tu doar să ai o singură opțiune, ETH atât. Și dacă rezolvi și asta, atunci ETH devine și mai sexy pentru toată lumea. Probabil se va întâmpla, dar e un pic mai dificil pentru ETH, deoarece se mișcă un pic mai greu ca rețea. Da, Vitalik a prins ideea și se mișcă din ce în ce mai bine. Pentru ce se întâmplă după Pectra pe 25, în care e foarte importantă upgrade-ul ăsta în care faci layer 1 un pic mai bun de tranzacționat. Și atunci da, ai putea veni în ideea în care ai avea staking pentru ETH, ai fi tare pe DeFi, în continuare ești numărul 1 pe DeFi. Pe tranzacționări poate nu, acolo stă mai bine Solana, da? Cu toate că Pamfano a picat 93% în ultima lună, nu? Adică în momentul în care memecoin-urile nu mai performează și Casino nu mai performează, Solana e moartă la nivel de tranzacții, deoarece nu poate să intre momentan
momentan în altă zonă, având în vedere că e privit ca casino și asta e o problemă în care cei de la ETH ar trebui cumva să marșeze pe partea respectivă, ok, în care instituționalii nu ar putea să construiască pe Solana, da? Dar le îmbin pe astea cu o ușoară deflație, da? Pe care ETH și în ultimii 2 ani stă mai bine decât Bitcoin, de exemplu. Pe teoria asta ar putea înțelege și instituționale de ce ar vrea să dețină această monedă ETH în portofoliu. Și sperăm să o facă anul ăsta. Dacă vin toate astea pentru ETH, e foarte probabil din nou să vezi raliuri foarte, foarte puternice și pe ETH. Dar până când nu le rezolvă, foarte greu. Foarte greu pentru ETH, doar ce piața să uită la utility. Când te uiți la Solana, utility. Când te uiți la ETH, utility. Când te uiți la SU, utility. Când te uiți la asta, nu mai e meme coin. Adică să zici, hai că e meme coin, îl facem, îl dregem, nu știu ce, sau ceva nou care să vină cu ceva din spate. Nu, trebuie să-ți arate. Trebuie să arate. Tokenizarea, alea și probabil se va așeza și ETH. Am în continuare încredere în ETH, deoarece are oameni inteligenți. Ce nu are ETH este un god-like figure, un Sailor, un Georgescu, dacă e să ne raportăm, un CZ Binance, ceva de genul ăla, adică la nivel ezoteric așa, adică să-ți vină, să-ți dea o poveste, dar să aibă și ceva în spate, adică cumva, cum are Sailor, care o companie, a făcut ceva în spate, a fost anumite narrative, are nevoie de persoana aia, momentan încă nu are, Vitalik nu poate, e hippie așa, știi cum a crescut, până unde a crescut, prin diferite zone, știm. Dacă nu știți povestea lui Vitalik, cum o găsiți pe internet, scrieți acolo Vitalik story, whatever, și o găsiți, da, cum a plecat Vitalik. Și cu de ce e hippie și că nu-i plac chestiile astea cu averi mari, cu bani, cu whatever. Dar ai nevoie de cineva de genul ăla. Iar vedem cine vede oportunitatea, doar ce ai acolo. Numai că ai nevoie fix de persoana aia, știi? Elon Musk, de exemplu, ar putea fi excelent, numai că Elon acum e în altă parte. Da? Cineva ceva de genul ăla are nevoie cumva de o persoană care să arate lumii ce are bun ETH, pentru că are lucruri bune, numai că nu are cine să le arate. La Bitcoin are lucruri bune, le arată Sailor de fiecare dată, cum a zis acum. Hai să ne uităm aici la Sailor. Vine în fiecare zi, mai stă, mai coace ceva. Nu știm de unde vin ideile alea. De la ce ciuperci îi vin ideile respective, bă, dar vin lui Sailor. Și hai să ne uităm aici. Bun. Sailor Bitcoin, am zis dacă îl găsim. Bun. El Crypto, mersi pentru 2,99. Frumos explicat. Dacă te referi la partea de ETH, da. ETH are nevoie de un Sailor, are nevoie de toate lucrurile pe care le-am zis mai devreme. Oportunitatea este acolo. Vedem cine o ia, deoarece ai avut Bitcoin, a mers atât de bine pentru Sailor, atât de bine. Ai nevoie acum, mai ales că prețul ETH e mic, înainte poate era mare, era 4.000, când s-a aprobat ETF-ul ăla, bă, ziceau instituțiile, mare preț, ne uităm, Bitcoin mai sexy, mai are capabilități, ETH nu știm, prea sus momentan. Acum sub 2000 e mai interesant și pentru instituții și pentru alte persoane care ar putea face ce a făcut Sailor, de exemplu. Bun. Bun, uite, na. Sailor a stat acopto și a zis-o pe asta. Deci a stat acolo, le coace, ia. Charity, which is you'll just leave your money to the human race, and everybody that believes what I believe, right? I believe in Satoshi and his vision, sovereignty, property rights, freedom, economic empowerment, economic immortality. I believe nobody should be able to steal your money. I believe you should get to keep it. And so if I believe that and I burn those keys, then I have made everybody in the network that much richer and more powerful forever. And they have the option to do the same, or maybe they'll use that power for good in a way that they deem to be appropriate. And you're like, well, who'd you give the most power to? I gave the most power to the person that believed the most what I believe, right? I mean, everybody has the choice to join the network with $1, $100, $1 million, $1 billion, or $1 trillion, right? So everybody gets to join, and we're all in it together from now to eternity. So yeah, that's my legacy. I guess that begs the question: would you ever burn all your Bitcoin? I think that I've just answered the question in the most
in the most responsible way that anybody. Bun, deci l-ați auzit pe Marinar, a zis că mi-aș arde cheile de la Bitcoin înainte să mor, sau că aș muri, le-aș arde. Acum, desigur a zis pe ale lui, nu a zis pe alu Strategy, nu? Care are miliarde. Pe alea probabil nu le va arde, că nu cred că de ce le-ar arde, adică de ce ar mai acumula Bitcoin dacă le-ar arde și l-ar lăsa nimănui, știi ce zic? Da, pe ale lui să înțelege, să zicem că ar putea să le lase umanității, dar vezi? Sailor are chestia asta, vine cu chestii fresh, vine cu chestii noi, înțelege Bitcoin foarte bine, a fost printre primii acolo la nivel instituțional care a înțeles teoria cu Bitcoin și unde poate să ajungă, s-a poziționat bine. Acum, ETH din nou ar putea fi pe acea traiectorie, dar n-are un Sailor, știi? Bine, și cumva Sailor trebuie să mai diminueze un pic această cadență pe Bitcoin ca să vină cineva pe ETH, adică cumva trebuie să mai treacă un pic de timp ca să ai și persoana aia pentru ETH. Dar asta e diferența majoră între ETH și Bitcoin în momentul de față. Clar și povestea cum a început și acele 21 de milioane și multe alte chestii care probabil Bitcoin le are mai bune. Dar are și chestii mai proaste. De exemplu, DeFi-ul nu l-are. DeFi-ul nu l-are și oricât ar vrea Bitcoin să facă DeFi, nu poate să facă DeFi. Adică dacă vrei să vezi real utility pe partea de blockchain, nu poți să-l ai cu Bitcoin. Pe Bitcoin poți să ai store of value, poți să ai aur digital, cum a zis Sailor, toate chestiile astea. Dar nu poți să ai DeFi-ul. DeFi-ul încă e deschis. Povestea încă e deschisă în materie de DeFi. Și DeFi-ul poate să fie o valoare imens mai mare decât ce deține Bitcoin momentan. Dar vedem cine rezolvă problema asta. Problema descentralizării, problema DeFi-ului și a tranzacțiilor, care e o problemă mare pe care nu prea a rezolvat-o nimeni momentan. Poate o rezolvă Vitalik cu ETH prin layer 2-urile astea într-o formă în care să dea senzația măcar utilizatorului că folosești de fapt ETH și merge strună și poți să pui orice vrei tu pe blockchain și merge excelent, ok? De la case, de la mașini, de la pahare, de la orice vrei tu poți să pui să tokenizezi în 2 secunde. Ceea ce ar putea fi o valoare imens mai mare poate decât ce are Bitcoin în momentul de față. Nu zic că Bitcoin nu va rămâne relevant, dar cine va rezolva problema asta prima dată și o să poată să tokenizeze toate chestiile, o să aibă o valoare mult mai mare în chain decât are Bitcoin. Asta e destul de clar. Larry Fink o ia pe ETH de nevastă. Momentan e și pe Bitcoin și pe ETH și îi place. Îi place. Orice aduce banul Larry Fink îi place, nu? Asta zic. Orice se cumpără, se tranzacționează în ETF la volume, îi place. Bun, mai departe, și tu, Daniel, poți să fii un candidat. Pentru ETH nu, ai nevoie de cineva cu foarte mulți bani și cineva care are cumva o istorie în materie de companii făcute cu mare Sailor și multe alte chestii. Adică el e un candidat foarte bun, de exemplu, pentru Bitcoin și pentru ETH, dar mai putea fi și alții. Adică ai nevoie de cineva cu vizibilitate externă majoră, adică în niciun caz. Despre ce vorbim, adică nu. Ai nevoie de altcineva, cineva la nivel foarte mare, la nivel de sute de milioane, miliarde și tot așa. Și să atragă, că persoanele astea atragă, adică vii cu ideea și apoi atragi, știi cum face Sailor. Are compania asta, împrumută versus MicroStrategy la anumite dobânzi, nu? Ultimul cred că a fost undeva la 10, ceea e mult. Nu prea mai găsește. De ce vine Sailor aici și vorbește despre asta? Păi are nevoie în continuare să meargă trenul mai departe, nu? Că dacă nu merge trenul mai departe, atunci cine îl împinge? I-a găsit pe ăștia de la GME, uite. Aici. Bun. Vine, ai BlackRock, ai MicroStrategy, se cam duce, știi, acum lichiditatea e mai scurtă, mai puțină, mai mică momentan, nu mai ai lichiditate. De unde o mai scoți momentan în momentele în care oamenii sunt speriați și țin lichiditatea pe margine? De unde o scoți? Uite. Și aici din nou Sailor. Welcome to the team, Ryan Cohn de la GME. Aici GME a zis că bagă în Bitcoin. GME sau au un plan să cumpere momentan, n-au zis când. Ia stai. GME Bitcoin. Care e diferența între MicroStrategy și BTC? Deși ai investi în MicroStrategy ca în BTC. Păi nu prea ai vrea să investești, ai putea să investești direct în Bitcoin. De ce ai vrea să investești în MicroStrategy? Tu, nu, dar unii care au sute de milioane și n-au ce face cu ele, zic da, mai bine îi dau lui Sailor, că știe el ce face cu ele, știi, decât să mă bag eu. La fel și ăia care îi dau lui BlackRock, nu? Lui BlackRock fondurile respective. Nu mă bag eu, am 100 de milioane, ia-mi Bitcoin, știi, adică nu stau eu să securitate, alea, portofele reci, calde, mai bine bag în asta, știi, decât să... Bun.
Bun. Uite, și Peter Schiff aici mereu vine și zice GME is up 15% today simply because it announced that it will use the cash raised selling overpriced shares to meme stock investors to buy overpriced Bitcoin rather than using the cash to grow its core business, pay down debt or declare dividends. It will gamble on Bitcoin. Da, Mr. Schiff, asta este societatea în care ne aflăm în momentul de față, iar valoarea s-a schimbat. Tataie. Valoarea s-a schimbat, că îți place sau nu, e privită diferit în momentul de față. Nu mai atât de mult pe revenue, nu mai atât de mult pe free cash flow, asta poate contează pe termen lung, dar acum nu prea. Uite, GameStop GME to buy Bitcoin as a treasury reserve asset. They currently hold 4,75 billion in cash. Deci au 4,75 de miliarde în cash în momentul de față cei de la GME și foarte probabil să-i bage în Bitcoin. Probabil da, probabil vor cumpăra la un moment dat. Dar momentan nu vedem că Bitcoin corectează 85.8, TH sub 2000 este? Trebuie să fie, că altfel n-are cum, adică n-are cum, da, 1982 pentru ETH, Bitcoin pică, zici că nu mai are fundul sac, ne uităm și pe acțiuni imediat. Dar din nou, mutarea asta probabil până aici va fi făcută, nu știu dacă pe CME mai sunt niște gap-uri aici, în timp ce vorbeam noi și analizam aici. Dominanța ce face? Urcă un pic, dar nimic relevant, vreau să văd CME-ul. CME-ul. Da, CME-ul bullish doar peste nivelul ăsta. Uite, era creat graficul ăsta, era grafic perfect. Perfecțiune de grafic aici. CME gap filled up momentan. Și aici vedem 86.725 are gap-ul ăsta de aici. Da, există un gap pe 4 ore. Time frame cam mic. Ne uităm și pe daily să vedem ce se întâmplă. 85.160, 84.415. Dacă uităm pe daily. Da, e gap-ul ăsta aici, ok. E gap-ul ăsta aici care ar putea fi închis. 80, un pic sub 85.000 e foarte, foarte probabil aici pentru a închide gap-ul ăsta. L-a închis pe ăsta, după cum vedem aici la 86.000 și vorbeam că îl va închide, probabil îl va închide și pe ăsta și apoi vedem direcția pentru BTC aici în perioada viitoare. Bun, cum stăm la EMA-uri aici, la BTC? Mergem înapoi pe Coinbase, BTC USD, în timp ce pică. Dacă mergem pe EMA-uri frumos, bun. Putem să observăm la nivel de EMA-uri, ai urcat peste 200, peste 21,9 EMA aici, 200 moving average, linia roșie, îți dă trendul un pic mai median aici, se poate observa, da? Iar median poate chiar și macro dacă te referi la daily, ok? Îți dă un pic trendul, La nivel de 9 și 21 EMA e mai mult intermediar, putem să vedem momentan că da, ai urcat un pic peste 9 și 21 EMA, dar n-ai putut să reziști, la fel ca data trecută. Putem să observăm, ai urcat un pic aici, următoarea candelă a fost rect în regiunile astea, sau aici, ai urcat un pic rect, ai urcat un pic aici, papa, la revedere. Momentan nimic nu s-a schimbat aici, nu putem ține raliurile, sunt fade-uite toate raliurile imediat, ai urcare imediat, bam, următoarea candelă e în jos aici, ai 2 zile, ai o zi, adică momentan e foarte instabil aici pentru BTC. Important să țină, da, 85.8, 86.000 dacă ar ține azi ar fi excelent, dacă nu, desigur să țină în zona de zonele astea de aici de jos de care am vorbit mai devreme, 84.3, 84.4 mâine sau în noaptea asta și vedem după. La nivel de weekly, momentan n-arată bine săptămâna. A arătat bine săptămâna asta și vorbeam pe Twitter că dacă închidem peste nivelul de 86.000 urcăm cel mai probabil și am urcat. Am atins doar 88.8, n-am atins 90.000 aici. Dacă închide așa, din nou e incertitudine aici dacă închide așa. Vom avea live și duminică, că nu plecăm nicăieri, facem live-ul și duminică. O închidere bună ar fi peste 89.3, ar fi peste 90.000 aici la nivel de săptămână, dar dacă ar închide așa ar fi incertitudine dacă ar închide în sfera asta. Nu mai știm dacă ar închide sub 82.000 sau chiar în 83, din nou incertitudine aici. La nivel de RSI ai avut aici bounce-ul de rigoare din regiunea de 44, ziceam că cel mai probabil vom vedea un bounce. Vedem acum dacă cumva ți-l retestează în prima fază, înainte poate să meargă măcar spre un 60 aici să-ți testeze acest SMA 14, linia galbenă pe care o vezi aici.
Ia să ne uităm și la Stocastic. Stocastic din nou în zona de jos, dar mai pot să mai retestez o dată regiunea asta de aici înainte de a merge un pic mai sus. Iar MACD-ul după săptămâni la rând aici de corecții roșu, histograma, pare că săptămâna asta în sfârșit sellerii un pic mai puțini. E suficient? Nu pare. La ETH arăta mai bine dacă ne uităm. La ETH arăta aici 1988. La ETH arată un pic mai bine weekly pe histogramă, deoarece aici ai avut un reset un pic mai mare și acum pare că sellerii nu prea mai sunt atât de agresivi ca în trecut, chiar dacă am corectat din nou sub nivelul ăsta de aici de sub 2000. Important aici pentru ETH să închidă peste 2011 ar fi foarte, foarte bine, dacă nu probabil va continua mâine minim până în 1950 regiunea asta de aici, ok? Range-ul ăsta e foarte, foarte important să-l țină ca suport, ok? Chiar dacă vine, poate face un week irelevant, să ți-l țină pe ăsta ca suport și ar fi o teorie foarte bună pentru tauri dacă ar putea face asta, ok? Dacă ar putea să-ți țină nivelul ăsta, chiar poate dacă vezi un fake out aici și apoi să-ți reia regiunile superioare. Bun, în corecția asta normală, zice. Unde e următoarea vacanță, Daniel? La colț, la Mega Image, cam până acolo ar merge, nu avem vacanță momentan, stăm aici pe treabă până când piața își mai revire și atunci o să fie mai ușor, până atunci tatonăm zonele astea, vedem dacă ne mai dă ceva oportunități până pe 5-10 aprilie și vedem ce se întâmplă în aprilie. Dacă vine relief în aprilie, discutăm atunci de poziționare. E posibil ca mulți dintre voi să aveți oportunități în aprilie, mai, cumva să vă redresați pozițiile, dacă ați făcut DCA in până acum, în momentul în care vei avea un rebound, piața îți dă cumva oportunitatea să mai reduci din pozițiile alea pe care poate acum sunt prea mari pentru tine să le duci. Adică piața îți dă oportunități și în trecut și în bear market-urile precedente au mai fost raliuri în care piața îți dă oportunități de a cumva scăpa de anumite poziții de care nu ai nevoie, da? Și a trece în poziții pe care vrei să le ții pe termen lung sau cumva îți dai seama că riscul tău nu este ăla pe care ai crezut că l-ai în momentul când ai început să faci investiții. E posibil, probabilitate bună în continuare, aprilie-mai să ai oportunitatea aia. Acum, sunt două tipuri de persoane și vă zic de pe acum. Sunt persoane care zic dacă vine rebound-ul ăla, mă scuzați, se mișcă camera, cred că vă deranjează. Dacă vine rebound-ul ăla și ajung la un break-even sau aproape, vând și am plecat, deoarece merge mai jos. Asta e un tipar de persoană. Al doilea tipar de persoană e cel care zice ok, ajung prețurile pe unde mi le-am tras eu pe perioadele astea în jos, ok, pe DCA, ajung acolo, nu vând tot sau dacă vând, intru în alte lucruri care aș vrea să le țin pe termen lung. Adică că prima parte e mai riscantă, primul tipar de persoană e mai riscant, deoarece odată ce tu ajungi la un break-even și vinzi și prețul urcă în continuare, deoarece piața întotdeauna face lucrul ăla ca să te enerveze din ce în ce mai tare, atunci ai cumva sentimentul de FOMO, știi, mamă, cum să intru, ce să fac, ce să dreg. Important e să știi, bă, ce vreau să țin pe termen lung, pe următoarea urcare. Dacă nu vreau să țin, ok, vând chestia respectivă cu un mic minus poate, dacă nu vrei să o ții pe termen lung, sau cu un pic plus, depinde cât îți dă piața oportunitatea, și o muți în ceva în ce ai vrea să ții pe următorul an, 2, 3, 4, adică să-ți construiești o poziție mai reală, să nu te mai impacteze o corecție, ci să o vezi ca o oportunitate, ok? Da, probabil o să aveți oportunitatea asta în aprilie-mai și vedem atunci cine ia oportunitatea respectivă și ce face cu ea mai departe. Bun. Bun. Dacă o monedă are paritatea doar cu USDT pe un exchange, după ce intră Mica, cum mai poate cumpăra, vinde acea monedă? Păi dacă are doar USDT și nu are nici BTC, nici ETH, adică rar mai vezi. Dacă are doar USDT, nu mai poți tranzacționa din Uniunea Europeană. Cam asta ar fi chestia, că nu prea mai e cum. Dar în general exchange-ul ar trebui să-ți dea, dacă ești utilizator european, ar trebui să-ți dea oportunitatea să mai ai o altă paritate. Dar sigur sunt multe exchange-uri care îți dau oportunitatea să o transferi în altceva, în altă monedă sau multe au USDC, USDT. De exemplu, dacă tu ai o monedă, dacă poate nu are paritate de tranzacționare, dar poți să o transferi, știi, în altă monedă, fără să ai paritate de tranzacționare. Se poate, știu că și Bybit are asta și Binance abia la un moment dat și multe altele. Bun.
Bun. Mai departe, dacă o monedă are paritate, am răspuns la asta. Bun, vedem din nou bounce pe piață aici, 1995, vedem dacă atingem regiunile astea. Rămân în continuare la senzația că probabil acest dip nu va merge spre regiunile astea de aici, ci probabil se va opri prin range-urile astea și ulterior vom merge mai sus. BTC-ul aici vedem la 86.3, îți vine foarte aproape de 55 EMA pe 4 ore, regiune foarte importantă, 85.3 aici pentru. Bun, când Binance renunță la USDT, paritatea va fi în USDC? Da, USDC sau ce mai au ei pe acolo și ce te lasă să tranzacționezi. Dar da, USDC-ul este activ în Europeană, deci poți să-l tranzacționezi. Bun. Deci până la final de lună ați văzut că ați primit și de la Crypto.com, ați primit și de la Binance și de la altele, ați primit mesaj că nu o să mai puteți tranzacționa USDT și ar trebui să vă retrageți de acum, dacă aveți poziții în futures în asta, retrageți doar ce vi se vor închide pozițiile la final de lună. Mergem și la acțiuni. Hai să facem un overview, deja o oră și 18 minute aici, să facem un overview pe cripto în primă fază. Vă invit pe toți să intrați pe danielniță.ro aici, faceți cont, mergeți în secțiunea dashboard, buf, și vedeți asta aici, deci aveți secțiunea dashboard aici sus. Dacă aveți cont, puteți să accesați această secțiune în care aveți cripto, calendar, portofoliu, unde vă puteți face portofoliu, stocks, aici și unlock-urile la token care vor fi updatate în câteva zile și ele aici le puteți vedea pe cele de luna asta și care au fost deblocările. Bun, dacă ne uităm la un overview pe criptomonede, Hype aici suferă 13.76, îl aștept sub 10, o să iau o poziție în Hyperliquid. Nu mă impactează acest moment de minus 14,71% aici sau ce s-a întâmplat astăzi pentru a nu mai intra în Hyperliquid. Consider că dacă Binance face ce face în momentul de față, ăștia chiar au ceva de zis în viitor, deoarece altfel nu s-ar fi pus, știi, să-i termine, cum era și FTX-ul care avea ceva potențial, bam, i-au terminat. Așa și pe ăștia, da, înseamnă că dacă nu îi termină și nu îi nenorocesc de tot și încă supraviețuiește la Hyperliquid, probabil vei avea multe lucruri de spus în viitor, deoarece are multe lichiditate Hyperliquid, din ce în ce mai multă și crește foarte, foarte mult și la nivel de utilizatori. De asta e și o problemă pentru Binance, da? Sub 10 în continuare m-ar interesa. Nu bag în seamă ce s-a întâmplat astăzi în materie de Hyperliquid sau în trecut, ok? O să am o poziție aici la un moment dat. Bun, hai să mergem mai departe. Deci Hype, P aici, v-am zis, dacă ați fi avut P, era momentul foarte, foarte bun de vânzare, mai ales când era peste 1, probabil o să se va duce și mai jos, și mai jos, și mai jos, și mai jos, cu cât se va debloca mai multe monede. Dar în locul 24, știe cineva ce face? Nu prea. Bun, Cake aici suferă, 2,3 pentru pe Cake. Swap, după cum ați observat, CZ Binance nu se mai obosește pentru Binance și se obosește pentru Web3, adică pentru partea de Web3, BSC, acolo se obosește momentan CZ, deoarece acolo probabil vede o oportunitate în următoarea perioadă, de asta și lupta cu Hyperliquid aici, pe care o are Binance și CZ în momentul de față. Move, mergem și la monedele alea care ar putea fi destul de importante în viitor. Binance a delistat un market maker de la ei de pe site, în care fix asta făceau, tranzacționa pe Move aici. Move și-au reluat, nu știu, vreo 30-50 de milioane de tokeni înapoi, după ce s-a întâmplat pe Binance cu market maker-ul respectiv. A crescut un pic, acum în lateral. Dar Movement probabil va avea ceva viitor aici, poate în monedele alea care vor face parte din top 50, poate un pic mai sus. E interesant. Momentan n-am o poziție în Move aici, dacă se face mai jos, poate voi lua o poziție, dar nu e printre primele pe care aș vrea să le acumulez, să zicem, dacă ar fi. SUI, da. SUI probabil va rămâne, chiar dacă am vândut vreo 30% din poziția de SUI, am făcut-o ca să băiam lichiditate, dar SUI este acea monedă care ar putea vedem aici că e la capitalizare de 1,5 miliarde, care ar putea ajunge la un minim de 50, aș zice, în cazul în care ăsta rămâne relevant pe partea de Layer 1 și vine puternic și mănâncă din Solana și mănâncă din ETH. Ar putea fi acolo, în top. Deoarece se integrează cu multe lucruri și vine
fresh și nou din spate. Deci SUI probabil va rămâne foarte, foarte relevant și ăsta probabil va avea și el o capitalizare foarte mare aici. Cardano a avut 50 de miliarde, de ce n-ar avea și SUI 50 de miliarde sau chiar 100 în următoarea urcare pe zona de hype, dar și cu utility de data asta, deoarece SUI are utility, ar putea construi multe aici, iar multe instituții ar putea uita la un moment dat la SUI aici. Deci SUI, da. În continuare aș vrea SUI, mai ales dacă SUI ar avea o corecție mai mare. Adică dacă ar veni spre 1, Doamne, ar fi excelent dacă ar veni spre zona de 1 sau sub 1 din nou. Ar fi din nou o oportunitate din punctul meu de vedere. Nu o luați ca sfat financiar, faceți voi research-ul vostru. Dar SUI probabil va fi acolo foarte, foarte relevant în zona aia. Top 10, 20, 30, rămâne de văzut, momentan e pe zona de 18. Dar trebuie să te gândești unde va fi când piața va urca foarte mult. Adică când vei avea capitalizări mari, când vei avea piața de cripto 5-10 trilioane, mai ales spre 10 trilioane. Unde va fi SUI? La ce nivel? Okay? Bun, de SUI rămâne relevant. Hedera, chiar dacă nu mi-a plăcut mie o perioadă, probabil și Hedera va rămâne destul de relevantă. Are mult capital, are multe conexiuni, are multe chestii. Faptul că s-a întors la 19 pentru mine a fost o surpriză, sau 20 și ceva. Mulți dintre voi ați ținut în bear market ani de zile Hedera, fără să facă nimic la zona de 2 cenți, 3 cenți în regiunile respective. E bine, a dat rezultat, s-a dus. Cred că și Hedera va rămâne important, lângă SUI. Hedera va rămâne și el important. Și buy-in nu, Stellar, probabil nu, cu toate că Stellar are și ceva adopție aici la nivel de instituțional și un pic mai vechi, dar probabil nu. Avalanche, să știi că s-au mișcat bine, mai ales în ultima perioadă, vedem aici schimbarea pe One Week, undeva la 18.8. Posibil și ăsta să aibă aici o concurență cu SUI, da, vedem care dintre ele, dar și ăsta probabil va avea o relevanță. Chainlink, clar, probabil va fi 50 de miliarde plus, vedem la 987 aici. Capitalizare, în circulație avem 665 de milioane. Cred că și ăsta va ajunge la 50, ok? Și ăsta va ajunge probabil la 50, luăm de fully diluted, ok? 50, poate chiar mai mult de 50. Ăsta îl văd chiar și la 100 de miliarde pe ăsta pe Chainlink aici. Din nou, foarte important, probabil va fi foarte, foarte sus ăsta. Cardano, chiar dacă face parte din acel plan de rezervă a Statelor Unite, nu știu, nu mi-a plăcut, sincer, niciodată. Acum cui îi place, mi-a plăcut la început, am și avut Cardano, am tranzacționat în primele cicluri, acum nu prea. Solana, da, probabil va rămâne relevantă, dar nu știu, cred că va pierde mult în capitalizare versus SUI din punctul meu de vedere. Dacă ai avut Solana care a mâncat din ETH, probabil vei avea SUI care va mânca din Solana, cel puțin așa o văd eu, când piața își va da seama că Solana poate nu mișcă suficient. Dar va rămâne și Solana probabil. Totuși are capitalizare de 70 de miliarde momentan aici. O vedem pe Solana. Deja cumva sus, da, poate să facă și asta. Asta ar fi zona aia de capitalizare de 200 de miliarde, 250, 300 de miliarde, pe unde ETH în momentul de față, care ETH desigur trebuie să aibă 1 trilion aici capitalizare. Am mai vorbit despre ETH, trebuie să aibă 1 trilion, adică ar trebui să vină să avem măcar 2 asset-uri care să aibă 1 trilion din cripto. Eu zic că o să avem și 3 la un moment dat, dar măcar 2 probabil o să avem în următorii 2-3 ani. Cel mai mare șanse desigur are ETH aici. Poate să fie SUI, vedem, poate să fie BNB, care și BNB o să rămână destul de relevant. Atâta timp cât CZ rămâne și Binance rămâne relevant și rămâne în continuare, probabil și Binance aici va rămâne foarte, foarte relevant. Și la nivel de volatilitate stau foarte, foarte bine. Deci, ca o mică recapitulare pe zona asta, clar ai Bitcoin aici, nu mai trebuie să vorbim de el, și ETH care vor rămâne. XRP-ul aici, da, XRP-ul din nou, capitalizarea destul de mare aici pentru XRP, din punctul meu de vedere. Nu e atât de sexy aici XRP, poate nici Solana. BNB-ul, da, rămâne destul de relevant. Dacă mă gândesc la nivel de risc recompensă. Solana poate da, poate nu. Chainlink va rămâne destul de relevant, cred eu. Avalanche rămâne, dau 50-50 aici pentru Avalanche. S-au mișcat bine în ultima perioadă, dar cam atât. Toncoin nu știu, nu cred că vor putea ține pasul. Au avut doar momentul ăla când se listau joculețele alea, știți foarte bine pe el, dar cam atât. Da, un fel de Solana mai mic. Hedera, da, cred că va rămâne. SUI, cred că va rămâne destul de relevant aici. Polkadot, greu de zis. Nu cred că va rămâne atât de relevant. Litecoin nici, nu cred că va rămâne atât de relevant. Mantra nici asta. Asta a avut așa un moment, dar nu cred că va rămâne relevantă.
Etena, da. Asta e Etena USDE. Da, Etena simplă, da. Din nou, cred că Etena va fi și ea destul de sus în viitor. Hyperliquid la fel. Va fi probabil destul de bine. Mai departe. Aptos e acolo cu Avalanche la 50-50. Nu știu, e greu. N-aș. De asta nici nu am Aptos aici. Ondo, da, ar putea fi Ondo, deoarece deține fondul ăla lui Trump, deține ăștia, deci Ondo ar putea fi și el. Aave clar aici, partea de DeFi, probabil va rămâne foarte, foarte relevant. Ce mai avem? Bitensor Tao. AI Bitensor s-ar putea mișca bine. Depinde cât de relevant mai rămâne AI-ul la nivel de blockchain. Asta e întrebarea. Etena, cum ziceam, da, probabil va avea relevanță. Render, nu știu. Celestia, greu. Poate ceva de moment, cum a avut Mantra la un moment dat. Ceva de genul ăla ai putea vedea pe Celestia. Nu știu neapărat dacă va face parte din capitalizările alea enorme din viitor. Filecoin nu, Caspa nu, Cosmos probabil nu, Arbitrum probabil nu, dar va avea și partea de urcare, deoarece probabil odată ce va rezolva Ethereum în partea aia. Vei tranzacționa în continuare pe Arbitrum, dar nu va fi atât de vizibil în viitor. Probabil numai dacă te uiți tu și ai ochi să vezi cât TVL e în Arbitrum și toate astea, dar ulterior toate se vor vărsa în ETH. Deci na. Algorand, nu, Sonic FTM, și zice cu toate că s-au rebranduit acum. Jupiter, da, probabil va rămâne relevant partea asta de DEX pentru Solana. Optimism la fel, același lucru aici cu Arbitrum, probabil vor avea și ele partea lor de urcare, dar nu cred că vor duce spre regiunile alea superioare, gen de top 20, foarte improbabil. ASI, vedem, momentan dezamăgitor aici, având în vedere că nici măcar n-au făcut merge, adică s-a mai auzit ceva, nimic, dezamăgitor. Rămâne de văzut dacă AI-ul ar putea fi o mutare între ASI și ăsta și Bitensor. Movement, da, probabil și ăsta va rămâne, deoarece vor să pună ăștia guvernul pe blockchain, Movement e acolo, ar putea. Worldcoin a zis că a pompat un pic, deoarece a zis Salman că vrea să facă și el ceva cu blockchain, nu știu, ceva, monedă stabilă, cu Visa, habar n-am, toți vor monedă stabilă și a pompat un pic. Ăsta cumva e o extensie a ce face Sam Altman, dacă e să o luăm așa, iar utilitatea ar putea avea, e fix în sfera aia în care nu prea ai multă concurență la nivel de ID-uri digitale. Deci pe sfera aia e bine. Problema lui e la problema de tokenomics, care e destul de slab. Injective aici greu pentru el. A avut partea lui de urcare. Acum au venit altele mai importante din spate. Theta ar putea avea în continuare. Ei sunt pe partea aia de ce ar face, nu știu, cloud descentralizat. Ar putea fi ceva care n-ai momentan atât de mare concurență, poate la fel și la render acolo, între cele două, rămâne de văzut. Da, nu știu, n-aș băga mâna în foc că eu o să fie în top 20 la capitalizările alea imense, foarte improbabil. La fel și Quant aici, similar. Bun, Bera Chain, nu, Gala pe gaming. Gaming-ul probabil va avea din nou urcare, dar nu știu dacă va avea de mare relevanță în final partea de gaming, cu toate că gaming ai, blockchain gaming, ai ceva iubire acolo, ar putea fi, dar mai repede m-aș uita la BIM decât la Gala, un pic înceată Gala aici. Jito nu, Bitcoin, Flow, Pax, Kaya, da, NS-ul probabil va avea și asta relevanță, îmi place, PIS-ul probabil va avea relevanță în continuare și o să mai acumulez ceva de aici și atât, cam asta din top 100 din regiunea asta. Bun, 86.002 a avut un mic bounce aici, ai testat cât 85.000, ai testat 85.008. Dar asta ar fi proiectele de acum. Nu cred că vei mai veni cu ceva extraordinar. Cred că din astea se vor alege câștigătorii pe care deja le vedem aici. Și va fi un gap imens între 100 și 200 cel mai probabil la nivel de capitalizări, cum e și normal. Dacă ne uităm din top 200 ceva care ar putea, să zicem, concura spre zona aia superioară, hai să ne uităm. Multiverse X greu, adică, dacă Avax-ul nu poate să țină pasul. Ce ne uităm la Multiverse X, greu să ții pasul aici. Va avea și probabil în altcoin season sau în momentele în care ai urcări pe piață, ridică toate pânzele și probabil va ridica și Multiverse X. Dar asta nu înseamnă că rămâne util pe long term, foarte greu. Foarte, foarte greu, doar ce ai concurență masivă. Trebuie să vii cu multe lucruri ca să poți să concurezi cu băieții aia din față.
care au deja avans. Arweave, da, dacă m-aș uita pe ceva la date, la partea de date, ar putea fi Arweave mai repede decât Filecoin. Aici un pic mai interesant ca dinamică, poate ceva aici. Beam, da, cum ziceam, Beam ar putea fi acea surpriză un pic mai în față. Problema și la fel ca tokenomics-ul aici, vedem că are un plus 37%, a atins targetul de 00930, dar probabil va merge chiar mai sus un pic. Beam ar putea fi o opțiune aici. Ce ar mai putea fi din zona asta? Pudgy Penguins, Pengu. Asta, vor să facă un ETF pe Pengu, asta ne trebuie nou, un ETF pe Pengu, altceva nu mai puteam face, dar la nivel de cicluri, probabil Pengu va rămâne relevant, la nivel de cicluri de meme coinuri, dacă e să o luăm așa, Pepe, Pengu, astea probabil vor rămâne relevante, Doge probabil va rămâne relevant la nivel de cicluri. WIF nu cred neapărat că va rămâne relevant. Bun, Axelarul din nou ar putea fi aici partea de bridge-uri, interesant doar ce are doar rune ca și contracandidat. În Terra, Onyx, nu ne interesează asta, nu. Layer 0, Synthetics, nu. ZK Sync, da, mi se pare undervalued aici față de ce face, destul de aproape de ce face Arbitrum și cu și cu celălalt, Optimism. Adică mi se pare o discrepanță mare. De asta îl și mențin în continuare, doar ce o discrepanță destul de mare între ele aici. De asta. Bun. Mai departe. Aetir, nu, Save Zeta Chain, nu în niciun caz, Alchemy, nu, bun. Vana ar putea fi interesant la nivel de speculație mai mult. Vana am zis sub 10. Ăștia construiesc destul de bine, evaluul ăla nou pe AI, cât de decent, dar nu ceva neapărat care va rămâne long term, nu. Și va avea relevanță pe utility. Nu, cam atât. Cred că majoritatea care a capitulat, cred că majoritatea proiectelor care vor avea capitalizări între 50 de miliarde, 100 de miliarde și mai sus, sunt deja aici. Sunt deja prezente, ele sunt deja acumulate, fie de fondurile lui Trump, fie de BlackRock, fie de alte fonduri, fie de alți instituții. Ele sunt deja acolo, teoria e deja acolo pusă, ok? Cărămizile sunt puse, ai nevoie doar de lichiditate pentru ele, pentru a putea ajunge la nivelurile alea. Și la ETH, dar și la celelalte despre care am discutat până acum. Câteva destul de interesante, le-am discutat până acum. Astea cred că vor rămâne interesante și vor face capitalizări destul de mari în viitor. La nivel de probabilități bune, să vedem câteva trilioane care o să intre în cripto în următorii 5 ani, mai ales în mandatul ăsta lui Trump, probabil. E o perioadă în care zici, mamă, cât de nasol e ce se întâmplă cu Trump, dar cumva și pavezi perioada aia în care putea să ai urcări mai reale, mai așezate, fără a vedea din nou minus 90%. Că asta e și teoria. Odată ce ai zona de utility pusă la punct cum ai în bursa americană, atunci nu mai ai volatilitatea de mare negativă și atunci ai putea să ai un ciclu și mai extins pe partea de urcări. Clar nu vor urca toate, de asta ziceam, când va veni altcoin season, mulți vor fi dezamăgiți, deoarece nu vor urca toate. Dacă nu ieși, n-ai un portofoliu împărțit bine, echilibrat, nu vei vedea acele gain-uri pe care vrei să le vezi în momentul ăla în care va veni zona de altcoin season, deoarece nu vor crește toate. Okay? Nu vor crește toate. Cum a fost în 2017 au crescut toate, în 2021 nu au mai crescut toate. Deodată, știi? Au crescut o parte, acum vor mai crește și mai puțin. Eu am aproximat 30-40% dintre ele probabil vor avea urcări pe altcoin season, care în momentul ăla de altcoin season e inevitabil, oricum ai da-o, pentru că mereu vii în zona aia de hype masiv, cu lichiditate nouă, cu un flux nou, cu un val nou și atunci din nou formezi din nou, să zicem, o mică bulă în ceea ce privește zona de altcoin season. Mai ales că acum se și pavează partea asta prin aceste stablecoin-uri care se listează și lichidități noi și multe alte chestii. Da. Nu ești încă acolo, n-ai tăiat încă dobânzile suficient, n-ai încă quantitative tightening oprit, nu le ai pe astea, ok, momentan pentru a putea vedea urcarea, iar investitorii ăștia care sunt și aici cu capitalul deja prezent, sunt încă pe care e direcția, care e narativa, de unde vine, ce se întâmplă, încă n-au o idee clară. Bun. Ce să vină altcoin season și mai cum? Vine, dar din nou, dezamăgiți o să fiți din nou, cum ați fost și când BTC a atins 100.000, că de ce n-au crescut și restul? Așa va fi și atunci.
Bun, Cristian Cardu a venit cu cardul la el, lăsați comentarii pe chat. Cristian, much love, mersi pentru cei 50 de ani membership pe zonele astea în care nu se întâmplă absolut nimic în piețe. Sunt foarte binevenite, mai ales pentru cei din chat. Apreciem foarte mult și vă să-i mulțumim și voi lui Cristian Cardu, care face gestul de genul ăsta destul de activ și prezent și de multe ori aici pe acest canal. Bun, lăsați comentarii. Momentele dificile vin, dar momentele dificile cumva vezi și caracterul oamenilor, vezi cine rămâne, nu sunt momente ușoare, n-au fost nici în trecut, dar se vor termina. Asta și ziceam în titlu. Haos, dar până când? Nu cred că va mai ține atât de mult și e posibil să ai acel ochi al furtunii în care să ai o perioadă cât de cât stabilă. O perioadă de o lună, 2, 3, noi spre mai mult, dar după cum se vede momentan, greu să ai perioada aia, cel puțin acum. Ea poate să vină un pic mai târziu, ar putea veni spre final de an, poate 2026, ar putea veni o perioadă și mai bună pe care am pavat acum în ceea ce privește de lichiditate și de reglementări și de toate astea, pentru a putea vedea lucruri reale care vin în sfera de cripto. Bun. Eu în continuare sunt destul de pozitiv în ceea ce privește cripto. Cred că vor fi oportunități și vor fi urcări destul de mari în ceea ce privește cripto. Chiar și anul ăsta destul de mari. O să vă dea oportunitatea piața cumva să vă reabilitați portofoliile. Întrebarea e dacă o să luați acea oportunitate sau nu în momentul când vi se va da. Dacă vă creați planul pentru următorul an. 2. Pentru a putea vedea gain-uri mai mari, ok, în portofoliu. Bun. Dar învățați din greșelile trecutului, că sunt și ele importante, ok? Nu vă mai băgați tot capitalul în altcoin-uri sau în chestii foarte, foarte speculative. Nu zic să nu mai faceți asta. Și eu fac asta, adică o parte din portofoliul meu este în chestiile astea mai speculative numite altcoin-uri. Dar cealaltă parte în chestii mai solide, care au demonstrat, să zicem, pe cripto, la un ETH, un Bitcoin, un BNB, o Solana, asta, adică un pic mai safe. Restul procentaje mai mici, băgate în el, deoarece volatilitatea este mai mare. Totul după profilul de risc, cred că ați învățat foarte mult. Și zicea cineva, dacă intram în piață acum era mai bine decât dacă am intrat acum 3 ani. Nu. Total greșit. Pentru că dacă intrai acum, chiar că luai prețurile astea, n-aveai experiența pe care ai acumulat-o în ăștia 3 ani de piețe financiare. Okay? Experiența asta o să ajute foarte, foarte mult în următorii ani. Bun. România are șanse de a deveni hub pe cripto, are șanse, da, o va lua cineva. Am văzut că vorbesc politicienii din ce în ce mai mult, ceea ce este bine, nu? E bine în final, doar ce avem vizibilitate, dar trebuie să și țină de cuvânt, nu în momentul în care câștigă alegeri. Despre alegerile din România, nu prea am cu cine să votez din nou, adică nu știu, nu mă conving cei care sunt acum, deoarece pare că sunt și ei așezați acolo, o să alegem pe unul din ăștia, știi, care de fapt e același, dacă e să o luăm așa. Hai să alegem pe ăla. Bun, Nicușor Dan pare mai, să zicem, mai intelectual dintre cei de acolo, nici ăsta, Simion nu e atât de neintelectual, chiar are ceva studii în spate, le-am privit în podcastul în podcastul domnului Sima. Evit să chem politicieni, aș fi avut posibilitatea asta, credeți-mă, evit să chem politicieni pe canal și să avem discuții cu ei, deoarece dacă ar veni, în primul rând nu mi-ar da niciun ban, că n-aș lua niciun ban, iar întrebările ar fi dificile, multe întrebări dificile pentru ei. Da, unii probabil ar fi vrut să vină, dar nu cred că se va întâmpla, deoarece nu vrem să facem asta, știm foarte bine cu ce se mănâncă politica și ce promite X, Y și Z. Din nou, Nicușor Dan, l-am pe Nicușor Dan, care e primarul Bucureștiului cu bune cu rele, a tot făcut ceva, îl avem pe Simion, tânăr, cât are, 37 de ani, nu? 37, abia cu 2 ani putea să candideze la prezidențiale. A venit pe valul naționalist, știm foarte bine problemele lui din trecut, în care mulți zic că e cu PSD-ul și e foarte probabil acum, nu știu, domnul de la CNA, judecător, whatever, nu știu dacă e, așa cred, nu știu, poate, da, poate, nu, rămâne de văzut. Nicușor Dan, care nu știm nici el ce afinități are, ce nu-mi place la Nicușor Dan, el e bun de primar, dacă mă întreb pe mine l-aș vota, în București dacă asta l-aș vota
pentru București la infinit pe Nicu Șordan, deoarece știu că faci. La nivel de președinte e o altă direcție. Poate mi-arată în asta o lună cât am mai rămas, poate mi-arată că poate și altfel, la nivel de negociere. Să-mi arate la nivel extern, adică să înțeleagă bine și cu Statele Unite și cu aia și cu aia, nu să se dea doar cu europenii, că nu putem doar cu europenii, trebuie să ai condiții cu ambele, trebuie să ai relații cu ambele, ceea ce se observă momentan că n-avem, adică n-are Ciolac cu aia din SUA nimic, n-are nici Bolojan cu aia din SUA nimic, adică nu vrem să mai fim o colonie, cumva am vrea să luăm și de la naționaliști ceva bine, da? Dar am vrea să luăm și la europeni ceva bine. Adică avem un președinte care să înțeleagă un pic direcția respectivă. Nu știu dacă Nicu Șordan ar putea fi acea mână puternică care ar putea conduce România la nivel de președinte. La nivel de prim-ministru ar fi excelent, la nivel de primar ar fi excelent, la nivel de președinte nu știu. Simion nu va câștiga turul 2 din punctul meu de vedere, cu oricine va fi, va pierde turul 2. Adică cred că va pierde și cu Nicu Șordan, cred că va pierde și cu ăla, cum îl cheamă? Antonescu, cred că va pierde și cu Antonescu, cu Ponta, va pierde și cu Ponta, adică cred că va pierde turul 2 cu oricine, ok? În momentul ăsta, cel puțin asta cred eu, din ce am analizat eu, în momentul de față, pot să mă înșel, poate să câștige, desigur, Simion și nu e niciun fel de problemă. Cred că va pierde cu toți, ok? Simion în turul 2. Acum, posibil să avem o surpriză. Posibil, după cum văd, Victor Ponta se mișcă cel mai bine momentan. Analizând tot spectrul politic, din nou, nu primesc bani de la nimeni, n-am luat niciodată bani de la niciun politician, de la nicio companie afiliată cu politici, nimic, ok? N-am luat nici un leuț, absolut nimic, nu m-a plătit nimeni, nu mă plătește nimeni să zic nimic. Observ și le zic, așa cum cred eu, că unii mă înjură, că așa cum cred eu, la nivelul meu, le zic, Ponta vine cel mai bine din urmă în momentul de față, spre deosebire de restul. Nicu Șordan deja îl știm, e printre favoriți, dacă ar intra cu Simion în turul 2, ar câștiga cel mai probabil, okay? Adică aia e probabilitatea. Simion probabil va câștiga turul 1, după cum merge momentan situația, dar va pierde turul 2, cel mai probabil, vorbim de probabilități, nu neapărat de ce cred eu exact, de probabilități, ok? Iar Ponta vine cel mai bine din spate, de ce? Vede cumva tot, se leagă de tot. Acum nu știu dacă el zice și de cripto, zice și de pensii speciale, zice și de orice. Acum, nu știm dacă se va ține de cuvânt Ponta sau Nicu Șordan sau Simion, care a vorbit și el un pic despre cripto, nu știm dacă se va ține de cuvânt. Dar din spate vine Ponta. E posibil să ai un tur 2 în care poate Nicu Șordan să nu fie nici prezent, dar rămâne de văzut. Simion clar e în turul 2 din punctul meu de vedere, dar e posibil să fie un Simion cu Simion cu ăsta, cum îl cheamă Simion cu Ponta sau Simion cu Crin. Simion cu Ponta, Simion cu Crin. Ai putea să ai o surpriză de genul ăsta, nu? În care oamenii să zică, Nicușor, nu știu, hai că e la București, da, a dat-o bine, dar mai mult de București. Are expunere? Asta e întrebarea de baraj pentru el în momentul de față. Încă nu știu răspunsul. Dacă ar fi să o dau acum cu o lună, a zice că probabil Simion intră în turul 2, fie cu Ponta, fie cu ăsta, cu Antonescu, momentan. Și vedem. Joacă, desigur, în momentul ăsta și Nicu Șordan, dar nu știu dacă are suficientă susținere. Asta e întrebarea, dacă are sau nu are. Bun. Ce votez eu? În momentul ăsta, în care am zis că niciun politician nu mă reprezintă și toți pare că ar fi într-un singur joc, unul singur al lor, jocul lor, mă duc. Probabil, nu știu onorată instanță dacă fac asta, poate o să am un moment de nebunie și o să îmi fac un pătrățel să scriu Daniel Niță să mă votez pe mine. Cam asta. Da? Bun. Cum să ai de ales între Simion și Ponta? Ar fi genial totuși. Da, nu știu. Ponta vine din spate, Antonescu se mișcă binișor, Nicu Șordan și el. Dar problema lui Nicu Șordan e cum îl văd ceilalți din celelalte regiuni. Asta încă nu pot să-mi imaginez. Pentru că el nu are un aparat în spate. O are și pe Lasconi care îl deranjează. Că Lasconi cantează și ea, apropo. Deci o are și pe Lasconi în spate, care Lasconi vine din USR. USR-ul nu e. Cine îl susține pe Nicu Șordan? Asta e o întrebare.
De asta zic, dacă nu rezolvă problemele astea, că Lasconi nu zice, bă, îl susțin pe Nicu Șordan, atunci da, s-ar schimba, ar intra în turul 2, cel mai probabil, Nicu Șordan. Dacă nu vine cu, nu știu, alte chestii noi, dacă nu, poate, cine știe, poate face bine la debate-uri. Doamne, poate avem debate-uri de data asta. Cum ar fi să avem debate-uri între candidați? Wow, ar fi incredibil, poate dăm și noi aici câteva pe YouTube și analizăm să vedem ce se întâmplă. Dar momentan are de recuperat la partea din extern. Bucureștiul clar îl va lua, poate va lua și ceva din diaspora, dar din celelalte județe nu sunt absolut convins, deoarece ai aparatul PSD-ului care merge, aparatul PSD-ului care va da fie cu Ponta, fie cu ăsta, fie cu Antonescu, nu? Ai aparatul ăla care merge așa cum e el, asta e. Nu văd cum ar juca Nicu Șordan la nivel macro. Asta e problema pe care o am momentan cu Nicu Șordan. Și faptul că trebuie să pară mai, nu știu, trebuie să pară mai nu mai bărbat, că nu mă interesează asta, trebuie să pară un pic mai înfipt la lucrurile pe care vrea să le facă și cum le face și cum colaborează între SUA și Europa la asta. Bun, mai departe. Bun. Prost rău îl vedem pe Nicușor. Nu e el, mi se pare cel mai bun la nivel intelectual, adică cel mai capabil la nivel intelectual dintre toți candidații de acum. Dar asta nu e suficient să-ți câștige alegerile. Din păcate, fericire, rămâne de văzut. Bun. Pentru cine înțelege ce zice acest om, faceți bani cu el și merită măcar un like care este gratis. Smash la mersi. Mersi Claudiu Drăghici. Aici aveți butonul de like dacă vă place. Vi-l și arăt. Arată 0, dar dacă facem așa, bam, se face 1 aici. Aveți toate linkurile în descriere, tot de la Patreon. Apropo, am făcut update la portofoliul de acțiuni care a performat mult mai bine în ultimele luni decât portofoliul de cripto. Cum am împărțirea 30% acțiuni, 70% cripto, asta ca să se știe pentru toată lumea, a performat excelent. Am și niște acțiuni în vizor, o să fac săptămâna asta mâine dacă am timp. Mâine o face și un video pe acțiuni pe care o să-l postez aici pe YouTube. Poate o să mai fac și videouri scurte politice, ca să nu mai discutăm atât de mult de politică aici și cumva să o divizăm, știi, să facem politică în videouri separate și pe live-uri să discutăm mai mult despre lucrurile de investiții, de macro și de tot ce se întâmplă aici, dar mai puțin de zona de politică. Bun, aveți danielță.ro, aveți și shop-ul aici, da, aveți și partea asta care este gratuită, trebuie să faceți cont, imediat mergem și la acțiuni să vedem cum stau și ele. Aici aveți, am zis că aveți 20% pe Patreon prima lună, mega discount 70% la NordVPN, folosesc de vreo 3-4 ani de zile NordVPN, îmi place destul de mult. Acțiuni ETF-uri pe eToro, aici găsiți pentru începători destul de bun, aici eToro, în portofel rece, Trezor, Ledger, le găsiți aici. Aveți și Discord-ul în descriere, puteți să-l accesați și pe el aici. Instagram, Real Daniel Niță, bam, apăsați butonul ăsta orice pe Instagram. Twitter-ul pe care vi l-am arătat la mai devreme, îl găsiți și pe ăla acolo. Bun, hai să dăm un refresh aici. Bun, 765. Nicușor 100% președinte. Vezi, asta e chestia. Mulți cred că așa e, dar eu zic că o să aibă o surpriză dacă Lasconi nu cedează. Dacă Lasconi nu cedează în favoarea lui Nicușor, atunci ce se întâmplă? Se împarte USR-ul în două? Cine îl susține pe Nicușor la nivel de județe, la nivelul ăla mai de jos? Cum ar aude tataie de Nicușor Dan? E suficient pentru Nicușor Dan să n-aude tataie de el? Asta e întrebarea. Cum vor vota cei care trebuia să-l voteze pe Georgescu acum și nu pot? Astea sunt întrebări, încă puzzle-ul. Momentan, dacă ar fi să o zic acum, dar mai discutăm și înainte de alegeri, ar putea fi Simion, care cred că va intra în turul 2, pentru că îl votează o parte din naționaliști, nu toți îl votează, ok? Nu toți o să-l voteze. Eu zic că vreo 50%, maxim 50% dintre cei care votau cu Georgescu o să voteze cu Simion. Problema lui Simion în turul 2 e că nu e Georgescu. Aia e problema. Și în primul tur la fel, că nu e Georgescu. N-are aura. Există aură pe care a avut-o Georgescu și el nu o are. N-ai cum să faci aură când n-ai. Când tu ești pe altă cale, pe alt drum, pe altă chestie, tu ești mai mult pe politic, adică pe zona n-ai cum să-ți faci aura aia și să vină să te voteze toți cei care au votat cu Georgescu, te voteze pe tine, da? Și de asta zic, dacă Simion intră în turul 2,
pierde, din punctul meu de vedere, fie cu ăsta, cu Ponta, fie cu Crin. Și e posibil să ai o surpriză, vezi pe Crin sau Ponta în turul 2. Of, mama mea. Bun. Ce avem de ales? Dacă mai avem de ales, acum pare că ne lasă. Acum pare că ne lasă. Bun. Deci aveți aici like-urile. Dacă vreți să le lăsați, le puteți găsi aici. Dacă nu sunteți de acord cu opinia mea, e ok. Adică nu sunt eu aici cu adevărul absolut. Pot să greșesc, adică în analizele pe care le fac și la nivel de piețe, dar și la nivel politic, și la nivel geopolitic și la alte zone. Dar așa o văd eu. Multe lucruri pe care le-am zis despre politică s-au adeverit. Ultimul era că Georgescu de fapt e și el din sistem. Acum, după ce au anulat alegerile, ai zice că poate Georgescu nu e din sistem. Teoria mea e în continuare că el este din sistem, dar e din sistemul vechi, un pic retras, dacă mă înțelegi. Din sistemul nou clar nu e, pentru că altfel n-ar fi anulat alegerile dacă era din sistemul nou acest Călin Georgescu. Bun. Move ai în portofoliu. Nu am în portofoliu Move. Alegem ce vrea SRI. Păi, da. Acum, dacă totuși vedem că democrația e șubredă, având în vedere că n-ai... Democrația mereu e șubredă când n-ai educație. Când n-ai educație, democrația e șubredă. Poate ar fi interesant să avem educație și să votăm doar dacă avem educație. Cum ar fi? V-ar plăcea sau nu? Dacă n-ai 12 clase să nu votezi. E sau nu? Dacă n-ai faci măcar 12 clase, cum nu votezi? De ce să votezi dacă cumva nici măcar nu înțelegi pe cine votezi? Știi ce zic? Deci dacă n-ai educație, un sistem, o țară care n-are educație și la noi educația, am văzut cum e. Adică am văzut nivelul de analfabeți funcțional din România, clar că ajungi și situații de genul ăsta. Nu zic că cei care au votat cu Georgescu au făcut rău sau cei care au votat cu Larsconi au făcut rău. Nu! Pur și simplu zic că s-a întâmplat ce s-a întâmplat pentru că poate n-am avut niciun nivel de educație poate mai ridicat. Nici ea din servicii nu au avut un nivel de educație mai ridicat, nici politicienii actuali nu au un nivel de educație mai ridicat. Poate de asta. Poate nici măcar n-ar putea să candidezi ca președinte. Uite, vezi? Mulți întrebau, nu? Sunt câteva chestii și eu vi le-am zis mai din trecut. De ce sunt lucrurile dificile când vine vorba de a face un business, când vine vorba de a intra în politică, adică lucrurile care contează, să faci bani, să votezi cu cine trebuie, adică în cunoștință de cauză sau să fii votat, de ce e greu să ajungi acolo? Asta e întrebarea, nu? Păi sistemul e așa făcut, în așa fel, încât să fie greu tu să ajungi acolo ca ei să poată să manipuleze sistemul. E simplu, nu? Și la nivel de taxare o faci atât de dificilă încât te prinde dacă vor ei. N-ai plătit 3 lei acum 5 ani, ai folosit nu știu ce pe unde. Te prind dacă vor ei. Au sistemul de taxare făcut atât de complicat. El putea să fie simplificat foarte ușor. Ți-l complică numai că în momentul în care, deranjezi să te ardă, știi, într-un fel sau altul. Al doilea, deci ai sistemul de taxare. Business-urile, cât de greu faci, să ții aia, vine ăla, controlul ăla, n-ai aia, n-ai măsurat atât, n-ai făcut atât, n-ai dresat atât, n-ai aia, ia adeverința aia, du-te pe adeverința aia, fă adeverința aia. Te nenorociți, zic, numai de business nu mai am eu chef să fac când trebuie să le fac pe astea toate. Lasă, fac alții. Le faci atât de grele încât, atât de complicate și atât de grele încât să te descurajeze. La fel și la politică. România, de ce mă? Eu, Daniel Niță, am 33 de ani, vreau să candidez la prezidențiale. Pot? Nu pot, deoarece, domne, trebuie să ai 35 de ani. 35 de ani trebuie să ai ca să candidezi la prezidențiale. Dacă eu am terminat, de exemplu, poate să fie, ai terminat facultatea, poți să candidezi, chiar dacă n-ai 35 de ani. Dacă ai 24, dacă ai 23, ai terminat facultatea, ai terminat studii superioare, candidează, tată, că ești ok. Care e diferența între unul care are studii superioare la 23-24 de ani și unul la 35 de ani care n-are studii superioare? Că ajungem și în direcția aia. Ce-i prostia asta? Ce mai e prostia cu acele semnături?
Ce semnături? 200.000 de semnături într-o săptămână sau 3 zile. Păi trebuie să, de unde să fac eu răzmă de 200 de semnături? Că eu trebuie să cunoști 200.000 de oameni. De unde să-i cunoști tu? Numai aparatul de partid poate să se ducă să facă să dreagă. De asta partidele sunt atât de importante, nu? Dar dacă nu le mai avea pe alea și un cetățean ar putea online să ducă să-ți dea ție, să zicem, acel vot de încredere prin semnătura lui online. Ai putea să strângi de acum, de exemplu, dacă eu aș vrea să candidez în 2030, să pot să încep semnăturile de acum, nu? De ce să le încep eu cu 3 zile înainte? Păi eu vreau să le încep de acum, mă, care-i problema? Strâng 200.000, strâng 200.000, dar nu în 3 zile cât îmi pui tu acolo, că nu le strânge nimeni. Am auzit în podcastul lui Sima cu Simion. A încercat cumva să-l agațe domnul Sima pe Simion cu semnăturile. Păi câți au strâns, mă, semnăturile alea pe bune? E asta legalitate? Trăim într-un stat corect? Legal? Nu, în niciun caz. Trăim în care e greu să ajungi. De ce? Păi sistemul în sine face lucrurile atât de complicat încât tu să nu ajungi acolo și să-și pună ei marionetele lor pe care le vor să le pună ei. Îl mai scoate pe ăla de la păpușoi, îl mai aduce pe ăla, îl mai face pe ăla și când nu le iese, anulează alegerile. Bun. Le dai ulei și făină și ai 200.000. Da, uite, și ulei și făină. Alea unde intră, știi? Adică în ce categorie intră? În ce categorie intră? Îmi e dor de chatul din Bear Market. Păi și ăsta ce e, Silviu? Ce chat e ăsta? Bun, e vorba de macro. Bro, te plictisește de ce că ți-e la pușcărie omul de vot, zice Bogdan Balaur. Deci asta e o prostie. În timp ce se luptă naționaliștii și pe chat cu naționaliștii, suveraniștii, cu pro-europenii, ăștia din nou își împart ciolanul și din nou România pierde și din nou tu pierzi. E din nou împărțire de ciolan. Crezi tu că mulți sunt suveraniști în adevăratul sens al cuvântului sau pro-europeni? Sunt pro-buzunarul lor și le doare în bască de tine și vrea să te ține sub control și să fii ba cu ea, să te mai duci la un protest micuț, ba pentru ea, da? În momentul în care România și tu pierzi bani să nu faci nimic, pentru că cumva îți induc faptul că tu trebuie doar să te răzvrătești numai în momentul în care se întâmplă X sau Y. Nu în momentul când se adaugă taxe, nu în momentul în care România pierde 2 miliarde, nu în momentele alea. Alea trec. Alea trec așa ca niște... Bam! Iar am pierdut. Bun. Bun, pentru că toată instabilitatea politică e reflectată în piețe. Atunci când o să fie stabilitate, o să avem și economie puternică. Da, la noi e vorba de educație. Aia e vorba la noi. În România, în primul rând, educația trebuie să crească. Am mai zis, cine trebuie să vină, un prim-ministru, cu președinte, trebuie să axeze pe educație. În loc să băgăm 15.000 de miliarde în apărare, hai să băgăm în primă fază în educație. Nu? Ca să avem și noi un popor mai educat. Tot, nu doar ăia 30% care sunt foarte, 40%, 50% cât sunt educați. Avem și noi un 70% de educație. Să nu mai avem analfabeti și toate astea. Și atunci da, dar politicienii nu vor. De ce? Păi tu ești la putere, ai ciolanul, ai banul și te deranjează unul cu borfașule, dă banii, știi? Adică unul care își dă seama. Tu nu vrei ca ăla să-și dea seama ce mânării faci tu pe lângă. Da, îl ții prost, îl ține educat și îi dai cerc și pâine. Bun. Ideal ar fi să candideze o persoană cu realizări profesionale. Da, dar nu e suficient de atât. Dar da, păi asta, se duce la educație. O populație educată ar alege pe ăla care ar avea o educație superioară, care ar avea ceva de arătat, care a făcut, care adres. Într-o societate stabilă, educată și toate cele. În una mai educată îl alegi poate pe ăla care zice ce vrei tu să auzi decât ce vrei tu să se întâmple de fapt pentru tine. Că el zice poate, facem, o să fie nasol. O să fie nasol? Da, următorul an o să fie nasol pentru că uite ce trebuie să facem, bla bla bla. Îl alegi pe ăla? Nu. Îți dai seama, îl alegi pe ăla care zice facem aia pentru tine, facem aia pentru tine. O să fie atât de bine pentru tine, atât de bine pentru tine și atât de bine pentru tine. România bună, a dreptei, a înainte, a nu știu ce și de fapt aia nu fac nimic, știi? Mai bine îl votez pe ăla care zice da, suntem într-o situație dificilă, grea. Uite ce trebuie să facem, alea. O să fie greu pentru tine ca cetățean, pentru că până acum ăștia n-au făcut nimic 35 de ani, dar după următoarele generații o să facă bine. O să-l votez pe ăla? Nu! Îți dai seama. Bun.
Veștirea de la Watcher Guru. Ia să vedem aici. Gata. Adio pe politica. Asta a fost momentul. Puteți să spuneți oamenilor să se întoarcă pe live. Bun. Watcher Guru. Watcher Guru. Ia, vedem ce s-a mai întâmplat. Vietnam to cut tariff on US products, including cars and gas, to avoid President Trump. Asta ziceam. Multe țări o să facă asta. Uite, vezi? Deci Vietnam taie tarifele pentru produsele din SUA, mașini și gaz pentru a nu avea acele tarife reciproce. Deci, na, le taie. Vezi? Cumva, probabil, în final, având în vedere că ăsta a pus aceleși tarife, dacă ăia le las, dacă ea cumva le scad și ele, atunci te duci pe tarife mai mici. E adevărat sau nu? Adică intri în teoria aia care ăsta vine nebunul pe tabla de șah și zice, bă, mă duc stânga-dreapta pe diagonală și pe urmă zice, ok, știi ceva? Nu te mai duci stânga-dreapta pe diagonală, că pe urmă vine tura și te ia, vine regina și te ia, știi? Stai în parametrul ăla, e ok, am înțeles, retragem și noi, retragem calul din poziția respectivă, retragem și nu te mai deranjăm, știi? Probabil acolo și atunci, din nou, ar fi destul de benefic, cel puțin pe termen scurt, deoarece ăștia s-au așteptat la tarife mari. Momentan pare că nu e chiar așa. Ai investiții în bursa din România? Nu am doar din SUA momentan. Părerea mea e că o să fie război în maxim 4-5 ani în Europa versus Rusia. Nu știu, interesant e ce va face și Turcia. Ați văzut acum pe Turcia ce s-a întâmplat? Ați văzut că SUA nu zice absolut nimic? V-ați întrebat vreodată de ce nu zice SUA absolut nimic? Ha? L-au arestat pe primarul, cred că era Istanbulului sau ceva, care este contracandidatul lui Erdogan. N-a zis nimic, bă, SUA, să vedem și noi, uite, în România au zis, știi, adică în România a zis, bă, da, România, ați anulat alegerile, trebuia să lăsați alegerile, arăta cu deget. Păi ea nu arată cu deget, deci, întrebare întrebătoare. Turcia, desigur, ar vrea să intre și în Europeană. Turcia e foarte mare și NATO. Asta e destul de clar. Dar aș vrea să intre și în Europeană, dar nu o las. De ce? Păi ar intra foarte mulți musulmani în toată Europa, nu? Că asta e problema, de fapt, pentru Uniunea Europeană. Că deja oricum prea mulți. Apropo, dacă mergeți în Olanda, o să dați de foarte mulți turci. Nu zic, mie îmi plac ca persoane turci, adică persoane ok din punctul meu de vedere față de alte națiuni. Noi ne înțelegem oricum bine cu turcii. Acum, în trecut nu ne-am înțeles atât de bine cu turcii, deoarece au încercat să ne cucerească, știți foarte bine. 1475, Ștefan cel Mare, toate alea, toate luptele, Mircea cel Bătrân, toți ăștia ne-am luptat cu turcii, ne-am luptat cu Imperiul Otoman. Acum nu e, de când s-a dus Hagi acolo, stăm ca pașa, dacă e să o luăm așa, cu turcii și chiar ne place cultura lor și ne place să mergem în Turcia, la Antalya, ne ducem acolo, umplem plajă la Antalya. 15.000 de români, numai pe plajă. A doua limbă în Turcia e româna. Bun. Deci da, Turcia e interesant acum, deoarece vedem ce se întâmplă la nivel de comerț între Turcia și SUA, între SUA și Uniunea Europeană. Și Turcia în continuare e o piață foarte mare. Nu numai asta. Turcia ar trebui să intre în Uniunea Europeană, fie că ne place, fie că nu. La nivel de oameni tineri, la nivel de vârstă, Turcia cam e între primele acolo. Adică ea vin puternic până natalitate din spate. Puternic. Deci ei ar putea fi fie motorul Europei în următorii 10 ani la un moment dat, fie decăderea Europei. Ai vrea mai aproape o Turcie de tine ca Uniunea Europeană decât o Turcie în afara Uniunii Europene care să colaborează atât de bine cu Rusia și cu SUA. Că asta e. Vezi, drumul mătăsii. Okay? O să mai vorbim despre asta în viitor. Bun. De cine vorbești, Daniele? De Trump? Nu. Vorbesc de ce s-a întâmplat în Turcia cu Erdogan și cu contracandidatul lui. Acolo în Turcia, primarul Istanbulului, care a fost arestat pentru nu știu ce chestii teroriste. A fost arestat pe politică, nu vor să-l mai lase, știi? Că nici ea n-au democrație acolo, măcar știm că e pe față. Bun. Long pe ETH. Ia să vezi că a crescut piața, mă. Nici măcar n-a atins targetul ăla. Bun, ETH. Ne întoarcem la ale noastre. 2009, din nou, a atins regiunea asta de 1987. Reacție bună de aici, să știi. Reacție bună. Reacție destul de bună aici. Acum totuși trebuie să urce peste 2020 și apoi regiunea de 2045-2050 ca să zici că ăsta e bottom. Mai are de mers. Bun, hai să ne întoarcem
Și, deci ne-am uitat la criptomonede, cam așa arată. Zeta un pic pe urcare aici în top 200, hai să dăm și un refresh să vedem ce s-a mai întâmplat în trecut. Ponta va fi susținut de Georgescu, improbabil. Nu știu dacă Georgescu va susține pe cineva, rămâne de văzut la nivel declarativ. Acum, desigur, pare că ar fi ăsta, Simion, dar nu știu, Simion e... Bun. Nu știu dacă îl va susține pe Ponta, vedem. Bun, Miu 22%, DGB 12,99, CVX undeva la 7,25, Zeta undeva la 9,72, Giga undeva la 9,34 aici pe urcare. Memecoin-urile în continuare mai sexy aici decât celelalte. Bimo aici stă binișor, Pengu aici un pic pe urcare. Hai să vedem ce se întâmplă în ultima oră pe cripto, pe top 100 și mergem și la acțiuni. Doar ce vorbim și despre acțiuni. Bun, vedem aici Hype pe ultima oră urcă, Sui, Render, Tao, Nier aici pe urcare, Tia un pic pe urcare. Aici o să facem analize individuale imediat, nu plecați nicăieri. Dacă mai aveți ceva de discutat, dacă vreți să discutăm despre anumite subiecte, chat-ul vă aparține. Lăsați-le acolo și imediat vedem dacă am ratat ceva din ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Dar am trecut prin multe în live-ul ăsta. Bun. La nivel de calendar economic pe care îl găsiți și voi aici, da, calendar economic, bam, putem să mergem pe 26, dăm la nivel, cred că e deja nivel de impact ridicat. Să vedem ce s-a întâmplat astăzi în Statele Unite, n-ar interesa. Bun. Putem să vedem durable goods aici, o surpriză. Putem să vedem durable goods orders month over month, lună peste lună aici. Pe februarie era așteptat la -1 și a venit la 0.9, iar durable goods ex-defense month over month era la -1,6, a venit la 0,8. Deci, din nou, teoria cu recesiunea nu pare că e acolo, dar asta poate și reacția un pic negativă pentru piețe, deoarece zice, băi, iar bubuie economia, cumva știrile pozitive în continuare sunt negative, iar știrile negative sunt cel pozitive, cel puțin momentan pe partea de impact. Ce mai e aici impact? Avem vineri un impact un pic mai mare. Avem Core PCE-ul, care mi se pare interesant aici, cel year over year, an peste an, undeva a așteptat prognoza 2,7, iar anterior a fost undeva la 2,6. Cred că vom sta 2,7, 2,6 aici în ceea ce privește Core PC. Nu văd mari urcări aici în materie de inflație, momentan. Vedem ce se întâmplă pe luna aprilie când vom citi martie, deoarece acum ne uităm pe februarie, asta e destul de clar. Bun. Hai și la acțiuni, să vedem ce fac acțiunile aici, ne întoarcem la analize, un pic mai în detaliu. Ia caută pe Google, Ponta votează pe Georgescu Digi24 înainte să vorbești. Bun, Ponta votează pe Georgescu. Păi și dacă Ponta votează pe Georgescu nu înseamnă că Georgescu ar vota cu Ponta. Adică nu știu despre ce vorbești, dar improbabil, ok? Improbabil să-l susțină Georgescu pe Ponta. Acum nu știu, orice se mai poate întâmpla, dar improbabil. Acum că Ponta poate să fure niște voturi de la suveraniști, da, se mișcă bine momentan pe partea respectivă. Bursa roșie azi, ce să vezi să nu crezi? Ce să vezi să nu crezi? De asta și corecția pe cripto. Și vorbeam ieri în update-ul de pe Patreon fix despre asta, că și bursa va corecta azi, mâine. Nvidia minus 5,8, AVGO minus 4,78, Google minus 3,27, Meta minus 2,45, Netflix aici și el pe corecție, îți dăm cât? Undeva la minus 2,67 pentru Netflix aici. Le aveți pe toate în aceeași zonă. Tot ce vreți aici, le aveți în aceeași zonă, cripto, stocks, calendar economic, ca să nu mai mergeți pe 10.000 de site-uri. Microsoft minus 1,31, Amazon minus 2,3, Tesla minus 5,58, Lilly Eli aici și pe corecție, crește ceva astăzi? Asta e întrebarea. Consumer Defensive crește aici, Walmart și cu Costco un pic, energia crește, ExxonMobil și Chevron, iar Berkshire, care stă pe cash destul de mult, stă destul de bine, undeva la 0,75. Bun. Cam atât. Cam atât, bursa americană, mai în dezastru decât cripto, interesant. Ia să ne uităm un pic aici, dacă mergem la acțiuni, să ne uităm ce se întâmplă aici. Tesla, după ce a testat un pic, hai să ne uităm, deja s-a închis bursa, vedem că suntem deja în post-market, plus 10, plus 0,24 aici în post-market, voi nu vedeți, dar apare un pic pe urcare în post-market după închidere, dar înainte minus 5,85. Îți dă cumva senzația că da, asta era nivelul 287, corecție, dar e probabil, având în vedere că a ieșit frumos aici pe Tesla, bam, din nivelul ăsta, a ieșit foarte frumos, cu minim în urcare, atât încât ține 259, să vezi asta înainte de o corecție poate un pic mai deep, adică nu cred că și-a terminat urcarea momentan. Ia să ne mai uităm și la
altele, ne uităm un pic la Nasdaq. Aurul ce face? Aurul stă binișor, azi ne uităm și la aur imediat. Hai să ne uităm la Nasdaq. Bun. Nasdaq-ul aici se atins nivelul de volatilitate așteptată din FOMC, dacă mai țineți minte, eram pe aici, am zis că probabil 20.174, chiar l-a depășit un pic 20.286. Da, l-a depășit, dar și ăsta e probabil să meargă în 20.600 înainte de un pullback un pic mai mare. Dacă ne uităm pe 4 ore aici, minim în urcare. Continuare binișor, pare că ai avut trendul ăsta descendent pe 9.21 EMA pe care îl vedem aici. Și acum apare că încerci să găsești un mic suport aici. Va fi important mâine dacă vom închide peste 20.000 măcar. Și atunci va fi un impact pozitiv și vom da probabil vineri 20.660. Spre asta înclin momentan la nivel de bursă. Dacă ne mai uităm un pic aici, bursa, problema cu Nasdaq, dacă ne referim la Nasdaq aici, mergem și la S&P imediat, ar veni în 20.667 aici. Ăsta e nivelul. Ai testat 55 EMA, știm foarte bine că ăsta de obicei se soluționează cu all-time high mai devreme sau mai târziu, dar în general vezi ciop de genul ăsta. Posibil să vezi asta înainte de urcare, la fel ca la Bitcoin, același scenariu aici și pentru Nasdaq. S&P-ul, dacă ne uităm la S&P, același lucru, S&P-ul cumva a atins un pic mai sus, dacă vedem aici, a atins nivelul ăsta de 5779 așteptat din FOMC un pic, dar ai mai putea chiar să vezi 5848, dar de aici probleme un pic, hai să vedem daily-ul, da, un pic mai bearish, ăsta 1.12 aici, dar pare că ține 21 EMA-ul momentan, de fapt 9 EMA-ul, linia albă pe care o vedem aici. Concluzia, cred că fie mâine, poimine, probabil vom vedea din nou urcări aici pentru bursă, 5847, la fel și pentru Bitcoin, adică nu văd corecția în continuare aici, adică asta văd momentan în grafice la nivel de probabilitate, că până vineri probabil vom mai avea urcări aici pentru bursă. Vedem de aici ce se întâmplă, de săptămâna viitoare. Probabil din nou vei corecta de aici, când intră în vigoare tarifele alea, miercuri, vom vedea ceva de genul ăsta poate de la bursă și de la Bitcoin dacă testează peste 90.000. Dar mai avem până acolo. Avem și aurul. Aurul care arăta un pic bearish ieri. Că mă și uitam la update-ul de pe Patreon pe aur. Ia să ne uităm, să vedem dacă găsim altul. Nu ne interesează EMA-urile. Hai să mergem pe metale direct. Metale, ne întoarcem și la cripto imediat și facem analize pe cripto. O să aveți și timestamp, nu vă faceți griji. Bun, aur. Bun, da, arăta un pic bearish și în continuare arată un pic sub presiune aici, nivelul ăsta. Chiar că ți încearcă un pic un triunghi ascendent aici. Atâta timp cât nu închide peste 3025, ai putea avea targeturile astea, 2981-2955 în perioada viitoare. Unde greșesc în această analiză, că ăsta probabil va corecta nivelurile astea, păi peste week-urile astea de aici, pe care le vedeți, amator shortsilor, ai vrea să shortați așa ceva, asta e 3034, 3035, peste nivelurile astea deja ai cumva un breakout pe un potențial all-time high din nou în ceea ce privește aur. Aurul încă rămâne bine la macro, weekly un pic incertitudine aici, vedem dacă închide așa. Și foarte bine că ăsta, atâta timp cât menține regiunile astea superioare, nu poți să ai relief-uri pentru asset-urile de risc, gen Bitcoin sau altcoin-uri. Ăsta trebuie să-ți corecteze nivelurile astea de aici ca să poți să ai cumva un relief pentru altcoin. Ar putea veni până în aprilie 2956, poate cine știe 2891. Ne uităm și la USDT.de imediat după ce ieșim din zona asta. Bun, deja dacă ne uităm pe aluminiu, deja dă un pic mai mult înapoi și ți arată asta, și silverul aici ți arată un pic mai bearish decât aurul. Cumva aurul să țină un pic mai bine, dar până când? Asta e întrebarea. Dacă acele tarife nu vor fi atât de agresive, probabil asta va face piuc înapoi în regiunile astea de aici. Dacă teoria cu tarifele nu e atât de puternică cât o vede momentan piața. Bun, hai să ne uităm și la bonds. Un pic pe urcare aici, nimic fenomenal, un 0,72 pentru US10, iar US2 0,05, un pic mai puțin. TLT-ul pe corecție, în continuare TLT-ul, da, îți formează un bottom, dar nu e acolo. Rejectat din 92, probabil va încerca din nou regiunile de low înainte, probabil ăsta va sta o perioadă, va face ceva de genul ăsta înainte să-ți facă remontada și recesiunea, care ar putea veni 2026, 2027, rămâne de văzut. Dar spre asta înclin în TLT. În TLT formează un bottom, dar nu e încă acolo. Mai băgăm niște apă.
Bun, deci aurul un pic sub presiune, vedem dacă testează regiunea de 1950, cum am zis mai devreme, ce ar mai fi? Ce ar mai fi aici de văzut? Ar mai fi aceste commodity și apoi ne întoarcem pe cripto și stăm pe cripto. O zi foarte proastă pentru commodities azi. Ciudat că aurul se ține încă. Având în vedere cum arată porumbul, bearish, probabil se va întoarce spre 437 de aici. Având în vedere cum arată gazul natural și aici, ziceam un patron amator shorților, deci era aurul și cu gazul natural pentru shortat cu stopuri peste regiunile astea. Cei care tranzacționează aceste instrumente, bun, avem 3.58 și apoi 3.12. Apropo de trading, mâine, pentru cei din patron, facem live trading din categoria de live trading, mâine undeva pe la ora 12. Am deja o poziție pe anul ăsta destul de bună, vedem mâine ce se întâmplă pe zona de tranzacționare. Aveți tot istoricul de tranzacționare din ultimii 2 ani jumate, ceva de genul ăsta, 2 ani jumate, ceva pe acolo. Bun, cu toate trade-urile în timp real, nu? La fel și portofoliile, toate anunțate în timp real, adică nu e să nu le anunți în timp real. Bun, Orange Juice în continuare se duce la 0. La 0 Orange Juice, are un target aici în 205 Orange Juice, crude oil un pic pe urcare, petrol un pic pe urcare aici, nu știu ce a zis Trump de Venezuela, ceva, 72 ar putea fi un target aici, care da, ar putea să-ți dea un pic senzația de o ușoară urcare pe inflație în următoarea perioadă. Știi că ăsta e un indicator la care mă uit și de asta ziceam, inflația nu va avea mare reacție, având în vedere că ăsta era pe aici, după ce picați atât de mult. Acum e posibil să ai un mic avânt pe inflație pe următoarea citire, vedem. Bun. Mai departe, mai era ceva aici? Nu. Dacă mergem înapoi la acțiuni, ce ar mai fi de analizat? Tesla, ne-am uitat un pic pe ea și ne întoarcem pe cripto imediat. QQQ, da, un pic bearish aici. Astăzi e NIO și el un pic bearish, nu mă convinge încă că ăsta e bottom-ul. Mai am ceva răbdare pe el la nivel de acumulat. DXY-ul. DXY-ul USDT.D. DXY, da, DXY-ul, nivelul de volatilitate atins în zona de sus era undeva la 104, în zona de jos era undeva la 102. Pare că în prima fază vom atinge 104-105, nivelul ăsta de aici, dar ulterior cred că vom face full retrace până aici. Okay. Până nivelul ăsta și de aici din nou vei avea un bounce. Da? În prima fază pare că mai are un pic de urcat, spre 105 poate, 104, 8, 105, vedem ce se întâmplă de acolo. VIX-ul azi un pic pe urcare, da, cât de cât stabil overall. Din nou ți-a rejectat din 29, pentru cei care sunteți noi, VIX-ul este volatilitatea pe S&P 500 index. Ok, bun, Nvidia destul de slab aici, destul de bearish, arată asta e o distribuție urâtă. O urâtă distribuție aici pe Nvidia. Mi-am updatat portofoliul de acțiuni, îl găsiți, vedeți ce am mai vândut aici, am mai vândut ceva, găsiți acolo. Bun, PLTR-ul a închis gap-ul, nu l-a închis, dar n-a fost departe de să-l închidă, aș mai vrea să vând, că vă zic deja un preview din portofoliu, aș mai vrea să vând PLTR dacă urcă peste 100 din nou aici, deoarece are un șanul ăsta de top aici, pentru o corecție un pic mai deep. La nivel de entry în PLTR m-ar interesa doar sub 50, sub 51, măcar un 61.8 Fibonacci să prind aici la asta, până atunci în niciun caz. BABA, da, un pic corectivă din nou BABA aici, vorbeam și ieri în update, un pic corectivă, poate un pic mai jos, 126 ar putea fi relevant aici. Coinbase, un pic mai bine, dăm și la MicroStrategy, vedem ce zice, un pic mai bine, dar totuși a luat minus 5% azi. Bitcoin s-a ținut mai bine, ciudățel, s-a ținut mai bine aici. Ok, atât timp că nu ține 188. La nivel de acumulări pentru coin, am acumulat destul de jos range-urile astea, nu mă mai interesează momentan, dar dacă se întoarce sub 116, poate da. Poate. Bun, hai să ne întoarcem, UST.D. UST.D. În continuare, în scenariul pe care îl așteptam la UST.D, dacă ne uităm aici. UST.D a lovit din nou week-ul ăsta în 5.83 și acum stă sub 5.39, 5.4, ceea ce este bine, îmi place. Și ăsta duce în teoria mea că piețele vor continua în sus. Okay? Analizând tot ce să punem punct cap la cap de tot ce am făcut până acum, uitându-ne și la UST.D, cred că da, fie vom mai avea mâine o corecție intermediară, dar e foarte probabil vineri să avem din nou un rebound în ceea ce privește piețele și să găsim un bottom. Fie noaptea asta, fie mâine.
Aici. Ajutăm la UST.D, pare predispus măcar să retesteze 4.98, dar cel mai probabil poate chiar 4.82 înainte să facă asta. Deci în continuare arată bine aici UST.D pentru cripto, doar ce pare că din nou ți-a lovit nivelul ăsta de aici, din nou a corectat, similar cum a făcut aici, nivelurile astea de panică majoră din piețe, de recesiune de aici, dacă vă mai amintiți, septembrie-august, în regiunile astea în care ți-a făcut aici augustul, bam, septembrie încă o dată aici, nivelul ăsta și apoi ți-a făcut asta. Și aici, chestia e că aici ți-a pus un maxim, dacă ne uităm aici, maxim în scădere, maxim în scădere, maxim în scădere, maxim în scădere. Ulterior probabil va ceda și această dominanță USDT aici și ulterior vom tranzacționa chiar sub 3.8 și aici ne putem spera la altcoin season. Aici, sub nivelul ăsta de tranzacționare pentru UST.D. Probabil să mai dureze ceva. Probabil în aprilie, dacă lucrurile merg conform și nu ăsta nu urcă înapoi peste 5.36, să vezi un 4.49, 4.28 și să ai un relief aici de genul ăsta pentru altcoinuri. Și spre asta înclin. Bun. Hai să mergem înapoi în cripto și să ne uităm la dominanța Bitcoin acum. Și ne dăm și la ETH și BTC imediat. Bun, deci dacă vă place acest live, aproape 2 ore și 22 de minute, aveți aici butonul de like, aproape de 900 o ducem, sperăm și în 1000 până la final. Bun, mergem la dominanță imediat. N-are cine să mă sune de la CNA, doar ce am zis că e doar o opinie și da, nu e ceva, mi-e o opinie, discutăm și noi, domnule, adică discutăm și noi un pic. Nu dețin adevărul absolut, am dat oamenilor de pe chat posibilitatea să-mi zică că greșesc, adică n-are de ce. Ce treabă are cu mine? Bun. Înțeleg că au venit cu chestia aia de cenzură. De cenzură pe mediul online. Vedem acum cine o să fie cenzurat și cine nu. Bun, ce am zis? BTCD. Bun, și nu stau eu să uită la live-urile astea de 3 ore. Stați liniștiți. Bun. BTCD-ul e un shoot up aici. Nu să lasă mă dominanța deloc. Deloc. Da, ăsta e predispus la poate încă un shoot up, adică o urcare spre regiunea asta 62 sau poate chiar 63 încă o dată. Să facă ce a făcut USDT-ul. Punct D, dominanța în care buf. Foarte posibil, nu știu dacă ajunge neapărat până aici, dar arată binișor. Asta din nou îți dă senzația că probabil Bitcoin va urca aici până vineri, având în vedere că ăsta urcă. De obicei când dominanța urcă, Bitcoin urcă aici. După cum vedem, Bitcoin a recuperat și cumva ne dă senzația asta, a recuperat corecția asta imediat aici. Binișor, dominanța urcă, Bitcoin urcă, probabil vom vedea în primă fază, cum am mai zis, 90.000 plus și pe urmă reevaluăm să vedem ce se întâmplă aici la dominanță. Dominanța, până când nu vom vedea mai multă stabilitate economică, mai multe chestii, nu cred că va da înapoi, cel puțin momentan, sau o reacție din punct de vedere al ETH la nivel de utility. Că momentan n-avem. Dacă ne uităm aici la ETH BTC, ia, unde e? În continuare nu poate să țină un pump. Nu poate să țină un pump aici, în continuare. Destul de bearish, probabil se va întoarce spre un 0022, din nou spre zonele de bottom de aici. Vedem dacă poate să-l țină. Ce vrei să vezi de la asta și vorbeam pe Patreon, vrei să vezi asta. Vrei să vezi fie de aici, vrei să vezi o urcare în 2.6 în aprilie, adică ceva de genul ăsta, un minim în urcare și apoi odată ce ai urcat peste 003, mergem la stele, similar cum ai făcut aici, în 2019, în care ai venit aici odată, ai urcat peste nivelul de 0024 și ai mers la stele imediat. Momentan nu avem asta, dar asta ne uităm, asta vrem, asta analizăm la nivel de ETH BTC. Momentan, în moarte clinică și ETH-USD, dar și ETH BTC aici, mort și îngropat, ETHD în continuare. Bă, corecția asta pare că mai vrea una. Următorul nivel ar fi 8% aici pentru ETHD, pentru dominanța ETH care pierde
Pierde constant aici capitalizare. Bun, ce ar mai fi de analizat aici relevant? BTC.D l-am analizat. Ajungem la nivel de corecții. Hyperledger, Hyperliquid, nu Ledger. Da, 9 până în 6.2 aș vrea. Vedem aici volum de capitulare mare, să sperăm că asta nu e capitularea și mergem mai jos. De obicei volumele astea duc capitulare, de obicei, vedem n-am mai avut niciodată volumul ăsta Hyperliquid aici de vânzare în zona asta. Vedem, m-ar interesa un 10, m-ar interesa un 6, între 10 și 6 aici m-ar interesa ceva Hyperliquid dacă ar fi. Dacă ar fi să fie. AVE corectează aici în continuare nivelul de 151 pentru AVE. Probabil va fi testat înainte de orice urcare. Dacă nu putem frame-urile mici, time-frame-urile mici stau un pic mai bine. Stau un pic mai bine. Atât timp cât ține 171, n-am neapărat targetul ăla. Pare că ușor încearcă aici. Ușor încearcă aici minime în urcare. Ok, atât timp cât ține 170 îi dăm ceva crezare că poate în primă fază închide din zona asta de aici. Adică suntem bullish în continuare măcar până la închiderea asta de inegalitate. TIA o să uite toată lumea de ea până crește, 3.53 aici, dar încearcă. 4.244 destul de relevant aici pentru TIA, 4.244 relevant zice pentru TIA, urcă peste nivelul ăsta, minim în urcare, mai sus. Binișor, a stagnat între 3 și 4 aici, pare că încearcă un pic în bottom, mai să ne uităm la RSI. RSI-ul încearcă și el aici o formațiune de bottom în regiunea asta, probabil va mai zăbovi ceva, volumele. Nu ai, vrei să vezi aici, odată ce ăsta spulberă regiunea de 4, vrei să vezi, candelă, ca lumea de aici. Sau vrei să vezi o capitulare cu volum mare, înapoi în 2-3 sau în 2 și atunci putem vorbi de alte șanse. Solana nici ea nu e prea grozav azi. Ne uităm și la Solana ETH imediat. Dar pare că și Solana face același lucru ca ETH. Minim în urcare, probabil va testa 161-176 prima dată. Sol ETH, ne uităm imediat. Sol ETH. Minus 1 astăzi, din ce în ce mai bearish, dar până când nu pierde 0052 încă ține aici. Da? Pare o distribuție aici pentru Solana ETH. Cel puțin așa arată momentan. ZK-ul a testat undeva pullback, asta vorbeam ieri pe Patreon, pullback nivelul de 0069 și să sperăm că vedem asta de la ZK, ceva volume un pic mai bune decât la celelalte aici pentru ZK, măcar ceva volume de buy în regiunea asta, ceva de genul ăsta ai putea vedea. XRP ok, atâta timp cât ține 1.9, sub zona asta de aici distribuție va da tot înapoi cel mai probabil până în 0.7611 aici. Mare atenție la nivelul ăla dacă aveți XRP. Arată încă ok, dar dacă pierde nivelul ăsta se transformă din bull flag în care e în momentul de față, se transformă în închiderea acestei zone de inegalitate până în regiunea asta de jos de aici. Deci așteptați zona respectivă. Cum arată ăsta la RSI? Nu arată bine nici la RSI aici. Pare că mai repede ar veni din nou spre 2 la weekly. Daily-ul și el pare că ar vrea să corecteze aici un pic. Dar având în vedere că Bitcoin și ETH vor urca, nu știu neapărat dacă ăsta va face de capul lui și va sparge nivelul ăsta. Probabil va conduce Bitcoin și ETH. Etena, zice aici cineva, egol doaica noastră. Hai să vedem. Nu mai avem răbdare că bani nu mai avem. Bun. Bun, hai să ne uităm aici la Etena. Bun, Etena până când urcă peste 0.46049 bearish aici, targetul ăsta încă rămâne. Peste nivelul ăsta vedem. Vine și salvarea peste noi. Bun, ăsta cum cred că se va tranzacționa? Probabil vom vedea o încercare în zona asta, cred că ulterior se va tranzacționa așa. Ce înseamnă asta? Dacă RSI se va tranzacționa. Și posibil să vezi un 0.65 aici, fără să vezi nivelul ăsta în prima fază și de aici apoi să vezi asta. Și de-abia apoi să vezi asta. Cam spre asta înclin. Dar momentan, având în vedere că piața arată bine și ăsta probabil va încerca, poate nivelul ăsta de aici. În prima fază 0.66 înainte de o corecție. Arbitrum bătut de soartă, numai maxime în scădere. Vai mama lui. Vai mama lui. Dacă ăsta e bottom-ul, vrei să vezi ceva de genul ăsta. Urcare 0.42, 0.61. Aici e posibil să vezi ceva de genul ăsta.
Adică asta e probabilitatea cea mai bună aici pentru arbitru. Hai să ne uităm un pic la arbitrum, la cum arată RSI-ul. Bine arată. Arată bine pentru o urcare aici. Binișor. De asta nu pot să fiu bearish de aici. De aici poate da, 0.6, 0.75. Ai putea vedea la fel ca la Etena, ceva de genul ăsta. În care de-abia apoi să vezi peste $1 aici pentru arbitru. Da, cred că formează un bottom aici în regiunea asta, macro. Dar poate să dureze câteva luni de zile formațiunea acestui bottom. Fetch, ce ne zice? Nu știu dacă am ratat ceva super chat-uri, ne uităm imediat dacă am ratat ceva. Nivelul de 0.75 pe FET, cam aia ar fi direcția. Bun. Hai să ne uităm la activitate, ce avem aici. Mașlav, Daniel, te poți uita pe layer 0. Ne uităm imediat ne uităm pe layer 0. L-am pe primul loc în portofoliu și am o medie de 15 ce potențial avea până în mai. Hai să ne uităm la 0O. 0OSD, layer 0, ne uităm pe Coinbase. Bun, $5. Bun, volume bune în zona de bottom, probabil ăsta va rula spre 447, poate cine știe nivelul ăsta de aici de 5-6, adică spre nivelul de entry, asta aș putea vedea până în mai de la asta. Dar binișor momentan, pare că cineva aici chiar cumpără această monedă, arată bine, ai avut prima reacție, corecție și acum probabil vei testa măcar 4-3 dacă nu chiar 5-7, bine. Bine, se mișcă bine aici. Mai sus vedem, da, de aici probabil vei găsi corecția din nivelurile astea. Bun, ARB de mână cu ETH, da, frații de suferință. Urcă ARB la 0,69 să ies pe break-even și îl pup pământul. Da, sunt șanse, adică sunt șanse să ducă și mai sus după ce ești pe break-even din el. Nino, da. Bun. Ce ar mai fi interesant aici de analizat? Poate un pith aici. Aș mai acumula ceva că îți sparge 12 sau ce sub 10 cenți. Și ăsta ar putea veni 19 în perioada viitoare. BNB-ul aici se ține bine în continuare, niciun fel de sell pressure. Cu timpul mai sus all time high, dar probabil va mai dura un pic. Link-ul. Hai să ne uităm la link. $15 pentru Chainlink, măcar un 17 aici ar putea, măcar un 17, 3, 18, 2 și vedem de acolo ce se întâmplă, probabil din nou ceva rejectări din nivelul ăla. La macro în continuare arată juicy aici, vedem dacă mai 10-8 dacă mai testează regiunea asta sau nu, încă sunt șanse, poate face ceva de genul ăsta și retestează range-ul ăsta și mai vrea ceva. Dacă ar mai veni aici, între timp stau liniștit, am suficient Chainlink aici. Dar e pe radar și ETH, dacă se mai întoarce 1700, 1800, poate iau. Link, dacă se întoarce aici din nou, o să iau, clar, dacă se întoarce sub 10. Bun, mai departe, ce mai e relevant? Pe chat, ce ați mai vrea? E-Gold, nu? Facem E-Gold. Înainte să ieșim, ne auzim desigur duminică. Posibil să mai postez niște videouri offline, că am văzut că v-au plăcut între timp. E-Gold 19, probabil și ăsta va încerca 22 aici. Asta e nivelul. Dacă ăsta e fake out, 22 reiei, 25 reiei și apoi venim în zonele superioare. Dar azi de un pom de RSI. RSI-ul pare că vrea cât de cât aici. Nu zice nu. Nu zice nu cu divergențe bullish aici. Nu zice nu. Dar trebuie să confirme și prețul un pic, dacă te uiți de aici. Trebuie să confirme un pic și prețul, până când urcă peste 22, nu poți să faci caz de divergență bullish confirmat aici. 4 ore, bine 4 ore, atâta timp cât ăsta ține nivelul ăsta, de 18, bine, probabil va încerca 21, 21, 8, 22, 6, nivelul ăsta superior. Bun. Altceva. Doge. Mai bine ne uităm la Pepe. Mai bine ne uităm la un Pepe-ul. Pepe, în continuare, surpriza plăcută Pepe aici. A atins nivelul ăsta, posibil va tranza 00001. Posibilitate pentru Pepe. Dacă se întoarce nivelul ăsta, din nou zonă take profit. 0015, 0018 și peste all time high din nou take profit aici.
pentru ăsta. SUI, că l-am analizat un pic mai devreme, binișor, da, am vorbit și în zona de patron despre el, probabil asta vom vedea ulterior, 3, probabil rejectare din 3. SEI, la DOT nu avem nimic de zis, din nou spre zona de bottom, atât. SEI, atât, la fel și el, 10-20 de cenți, probabil nivel de bottom aici, structural și ulterior va avea un raliu spre 38-48 de cenți. Avax-ul, da, binișor. S-a mișcat binișor în ultima perioadă. A atins nivelul ăsta de 16 pe care îl reliefam în ultimul update. Rejectare de aici. Ulterior cred că ar putea un 25-29 pe ăsta după un mic pullback aici. DOT USD, dacă ne uităm la Polkadot. Bun. Mi-a dat cineva 15 HTM, mai trăiește X-Portal, domnilor. E ceva. E ceva. Ia să vedem ce se mai întâmplă. Se mai întâmplă ceva relevant. Bun. Imediat. Mai am o promoție pentru voi dacă ați stat aici, pentru ETH Bucarest. Eu nu o să ajung, din păcate, la ETH Bucarest, dar dacă ajungeți, imediat vă arăt și continuăm cu Polkadot. Aveți pe live-ul ăsta, discount 100%. Imediat vă arăt unde. Nu știu, m-am uitat aici, stai 2 secunde. Pe acest link ar trebui să fie, confirmați voi. Ok, vi-l pun aici pe chat. Vi-l pun pe chat, bam. Ar trebui să aveți cu acel link, ok, pe care îl vedeți aici, discount 100% pentru ETH Bucarest. Ok, imediat vă arăt și pagina lor. Și discount 60% pentru VIP, ok, cu al doilea link de aici. O să fie pus și după live în comentarii, ok, pentru cei care poate n-au văzut aici. Deci astea, da, astea două linkuri le puteți vedea aici. Primul în care aveți 100% discount, bam, 100% discount cu linkul ăsta pe care îl vedeți aici, 100% discount pentru ETH Bucarest și arată cam așa. Ok, arată cam așa. Deci General Access care costă 142, aveți 100% discount cu codul respectiv. Codul este, vi-l pun și pe ăla pe chat imediat. 2 secunde să vă pun și codul pe chat. Codul este Daniel Niță 100. Daniel Niță 100. Bam. Daniel Niță 100, ok, bun, aici pentru discount 100% și Daniel Niță 60 pentru VIP. Ok, bam, vi le-am pus pe amândouă aici, o să fie puse și după live pentru cei care vor să ajungă. Pe 2-5 aprilie o să fie, între 2 și 5 aprilie puteți vedea aici, cred că începe pe 4, e ziua 1 și ziua 2 este pe 5, puteți vedea aici, aveți și pe X, îi puteți găsi. Deci puteți vedea cine vorbește la acest event. Nu știu dacă vin ceva politicieni, rămâne de văzut aici, dar ar putea fi poate interesant pentru voi. Din păcate nu pot să ajung la asta. Puteți vedeți aici pe pagina lor cine vine să vorbească dacă vi se pare interesant, ok? Bun, și aveți discounturile pe chat și le mulțumim celor de la ETH Bucarest că au pus discounturile astea. Bun, pentru comunitatea noastră. Bun, mai departe, vezi la profilul tău și de la chat și vezi acolo request-ul. Bun, la ce te referi? La ce request te referi exact? Bun, te referi pe X-Portal, că îmi trimisese cineva un super chat, imediat e asta, așa că mă uit. Mă uit. Stai că trebuie să fac update la X-Portal. Wow. Nu l-am mai deschis de ceva vreme. Eram pe Polkadot. Imediat ne uităm și la Polkadot, că arată bine, arată sexy. Se mișcă sexy aici. Dacă ne uităm pe weekly, se mișcă destul de sexy. Avem nivelul de 3.72 bine. Probabil va testa un 5.09, poate chiar 6.59. Din nou ți-a testat bottom-ul, la fel ca Gala. Bun, hai să vedem.
Am primit 15 HTM. Ia să vedem. View on Explorer. Poate e și un mesaj, dacă nu uităm în Explorer. N-am primit nimic în Explorer, gen mesaj, din ce văd aici. Mulțumesc pentru cei 15 HTM, dar n-am primit, nu văd nimic ca mesaj, din păcate. Bun. Prin linkul ăla, din câte am înțeles eu, ar trebui să ai deja cod 100%, dacă nu o să le dau un mesaj să văd unde exact trebuie pus. Dacă accesezi prin linkul respectiv, ar trebui să te ducă pe pagina respectivă. Dacă nu, încearcă mâine, deoarece o să fie probabil pus la punct. Dar ar trebui să fie acolo o secțiune în care poți să bagi codul sau accesează prin linkul respectiv și ar trebui să fie ok. Bun. Mai departe. Merge, da, uite, Octavian zice că merge. Deci dacă zice Octavian că merge înseamnă. Accesează prin linkul respectiv. Bun, bun, deci eram la Polkadot. Polkadot undeva la 5.18, undeva la 6.53 aici. Dacă dai la plată e 100%, zice Andrei. Deci dacă dai la plată, pe urmă ți apare 100%. Ia, ca să facem aici direct. Deci, ca să știe toată lumea. Bun. Ia stai așa. Imediat. Bun, deci aici era și trebuie să dai aici, până trebuie să dai la plată. Cred, nu? La Get Tickets, în regiunea asta, ceva de genul ăsta. Și aici aveai free. Deci îți apare free în range-ul ăsta. Deci, da, cam pe acolo. Bun. Mai departe. 4.71 aici pentru Polkadot, destul de bine. 5.08 ai regiunea asta destul de importantă și apoi mai e undeva la 6.51 și apoi 9. Nivelul de 9 ar putea fi atins până în aprilie din punctul meu de vedere pentru Polkadot, având în vedere că din nou ți-a ținut nivelul ăsta. Dacă ne referam la Gala, rapid aici, bam. Gala ți arată un pic pe unde sunt altcoinurile. Dacă vedem din nou aici ți-a pus subsolul Gala în decembrie 2022, a avut raliu în 2023, ți-a pus subsolul în septembrie 2023, a avut pe urmă raliu. Ți-a pus subsolul în iulie 2024, ușor până în decembrie a avut raliu. La fel și aici, acum spune subsolul în regiunea asta în martie, probabil din nou vei avea raliu. Îți arată cumva că vine un relief pentru altcoinuri în următoarele 2 luni. Cel puțin așa o văd eu în materie de Gala și asta arată foarte, foarte bine. Bun. Link. Undeva la 15 am vorbit de el mai devreme. Ce ar mai fi aici de discutat? Ziceți pe chat. Render. Bun. Render. Ne uităm la render ai nivelul ăsta de aici undeva la 5.26 pentru render, probabil vei testa nivelul de 5.26, a venit, s-a testat un pic sub 2.8, nivel foarte, foarte bun care a ținut momentan, probabil măcar să ai un relief până în regiunile, poate chiar și 6 la un moment dat și apoi vedem poate corectează, dar bine. Pe final chiar sunt curios de părerea ta, long term chart-ul VTI, Vanguard, da. VTI. Bun. Vanguard Total Stock Market ETF. Un pic bearish dacă te uiți aici la nivel de weekly, pentru că ți-a venit, ți-a retestat nivelul ăsta și acum ți-a găsit rejectare, cel puțin momentan aici. Să vedem că a urcat peste, n-a putut să mențină nivelul ăsta. La ce vreau să mă uit la Vanguard? Da, 55 e în aceeași categorie ca Nasdaq-ul și ca S&P-ul, adică același lucru. E posibil să vezi din nou retest în regiunea asta, ulterior probabil să vezi din nou urcări peste all-time high de aici. Poate să fie mai deep această corecție, gen să meargă până în 264 și de-abia apoi remontada, da. Oportunitate pe Vanguard ar fi undeva la 259-260. Nu mai zic de nivelul de 232. Poți să vezi istorică, da, într-o cumva criză mai mare cum a fost 2021-2022, te-ai întors până la 200 moving average și apoi ți-ai reluat. Dacă mergem și mai în trecut, același lucru, sub 200 moving average oportunitate și aici, 2016, oportunitate 2018, nivelul ăsta, oportunitate aici, în 2011. Destul de clar. Acum a mai ținut 55 da, a ținut aici, a ținut aici, până când ți l-a spart, ți-a testat 100 EMA, ți-a testat aici, a făcut bounce, da, să zic că probabil vom face un bounce și apoi ți-a testat 100 EMA și 200
E probabil ca la un moment dat să facă poate ceva de genul ăsta în care să se testeze 200 moving average și aici ar veni din nou oportunitatea pentru ăsta. Dar 200 moving average posibil să fie de data asta în 245 undeva în regiunea asta. Ăsta ar fi pe long term, dacă îți place acest ETF, ar fi interesant nivelul de 244, 250, sub 250, nivelul ăsta de aici. Probabil în prima fază va mai pune niște bounce-uri prin regiunile astea înainte să-ți corecteze zonele astea de mai jos, acest Vanguard. Vedem cât merge, după ce face corecție, să vedem cât merge următoarea urcare spre all-time high. Zic că Adrian Popa l-am făcut mai devreme. Zic că l-am făcut mai devreme. Te uiți la reluare, dar poți să-ți fac o analiză simplistă aici pentru zic că asta. Corecție probabil până în 007, 0069 și apoi probabil urcări în regiunile superioare. Filecoin. Bun, Filecoin. Filecoin din nou în zona de bottom, încă o dată. Încă o dată așa arată depresia, ți-a testat nivelul din decembrie 2022, încă o dată, posibil dublu subsol, Doamne ajută, că am avut parte aici de multe lucruri negative, am mai făcut asta și aici, în 2020 a făcut asta, probabil ceva similar, vei vedea la un moment dat un 21, poate 24 pentru Filecoin. Ceva volume ai, dar vrei să vezi pentru a face scenariul ăsta, vrei să vezi Filecoin peste nivelul de 5,94,6. Chartul acesta este indicator pentru mine pentru stoc, aștept 200 EMI, mi-ai confirmat. Da, mai devreme sau mai târziu clar îl atinge, dar poate să-l atingă într-un an, poate să-l atingă într-un an jumate, adică poate să dureze până atinge nivelul ăla, dar nu m-aș băga în el până când atinge 200 moving average. 200 moving average la macro e ce vrei pentru el, dar între timp e posibil să mai aibă ceva urcări înainte să le testeze, da, e cam magnet, poate le analizez un pic mai în detaliu data viitoare să văd perioadele în care a testat zona de 200 moving average. Un preț de intrare în SUI, am mai explicat, dacă îți place SUI, ai câteva zone, sub zona de 2, un risc ridicat. Dacă ai un risc mai ridicat, un apetit mai ridicat sau începi să-ți construiești o poziție în SUI, ușor, gram cu gram, poate vrei sub 2. Dacă vrei un pic la nivel mai risc mai median, vrei sub 1,5. Dacă vrei la un risc mai scăzut, vrei sub 1. Dar e posibil și să nu atingă sub 1. Deci, din nou, depinde de probabilitatea de risc. Începe ușor, cu poziții micuțe și construiește-le pe termen un pic mai lung dacă vrei să rămâi în SUI. De aceea am zis termen mediu-lung, aștept ani de oportunitate pentru stoc. Da, durează, poate dureze. Eu zic că mai durează măcar un an până când atinge 200 moving average. Când începe conferința Trump despre taxe? Are conferința azi? Nu știu, n-am văzut. Bun, nu știu, n-am văzut dacă are... n-am văzut să aibă conferința azi, asta așa. Mai stăm 2-3 minute și ieșim. Unde? Are ceva? Trump going to be making a special announcement on cars. Unde? Momentan, despre mașini, nu? Taxe pe mașini sau ceva, auto. Bun. Bun. Da, nu văd momentan. Nu văd. Nu văd momentan nimic despre conferința lui de presă, decât poate face ceva despre tarife. Dacă la asta te referi, tarifele pe auto. Da, cam atât. Bun, a zice cam atât pentru astăzi. Am analizat ce era important de analizat. Concluzie. Posibil să mai avem ceva corecții și mâine. Rămân în continuare pozitiv că testăm mai sus la Bitcoin 90.000, la ETH 2150 după corecția asta intermediară, poate arcurile un pic mai sus. Rămâne de văzut după urcarea preconizată aprilie-mai ce reacții vor avea aceste altcoin-uri și Bitcoin, dar și bursa americană de un pic de mai sus. Vedem ce impact vor avea tarifele lui Trump. Din punctul meu de vedere nu atât de mari pe cât s-a așteptat piața și formează cumva o furtună perfectă în care să ai o perioadă un pic mai stabilă în aprilie cu poate volatilitate mai scăzută negativă și mai bună la nivel superior. Analizăm desigur și duminică, vedem duminică un peisaj un pic mai amplu la ce se întâmplă, analizăm și finalul de lună duminică, deci duminică să fiți aici undeva tot așa pe la ora 7-8 ora României vom face live, tot așa vreo 2 ore în care vom analiza finalul de săptămână, vom da opinii și despre aprilie,
Apropo, ETH închide cel mai negativ trimestru din istorie, 2025, trimestru 1, adică ianuarie, februarie, martie, cel mai negativ din istorie în momentul de față. Istoric, în momentul când ai asta, aprilie, mai ai relief, ai măcar o urcare. De obicei, 25% pentru ETH, dar discutăm mai mult duminică, n-am vrut să fac acum analiza asta, doar ce mai avem live și duminică și o să o facem acolo. Vom da direct și pentru aprilie și la ce ne putem aștepta și mai multe analize importante duminică, doar ce vom avea o imagine și mai clară unde merg lucrurile, mai ales în săptămâna dinaintea tarifelor lui Donald Trump. Vom avea și PCU care vine vineri. Bun, cam atât pentru asta, rămân și fără voce. Ne-am uitat la BIM mai devreme, probabil va merge mai sus după o corecție, probabil va merge spre 001-002. Bun, cam atât. Stay safe, fumați la comunitate, aveți aici toate linkurile, nu uitați, aveți discount 100% la ETH Bucarest pentru comunitatea noastră, cred că pentru următoarea oră, deci aveți discountul respectiv. Dacă sunteți aici pe chat, puteți să luați acest discount, o să vedeți aici, aveți free, doar trebuie să vă băgați datele și atât și puteți merge la conferință în aprilie, la început, începe pe data de 2, dar cred că ziua 1 e 4-5 aprilie, ziua 1 4, ziua 2 5. Aveți toate linkurile în descriere, aproape de 1944 aici, aș aprecia un like dacă vă place, aveți toate linkurile în descriere de la Patreon, unde aveți, mâine vom avea mega market update-ul în care facem tot așa 2-3 ore de analize la cerere pe zona de altcoin-uri, mâine facem și live trading în care o să poziționez ceva trade-uri. Aveți și toate portofoliile mele, aveți și cer de acțiuni și cer de cripto și cer de cripto mai riscant, le găsiți acolo. Aveți merch pe danielță.ro shop, aveți danielță.ro în care puteți vedea secțiunea dashboard în care aveți toate lucrurile de care aveți nevoie și multe altele vor mai veni pentru a avea overview-uri foarte, foarte bune pentru piețele financiare. Aveți discount 72% pe NordVPN prin linkul ăsta, accesați linkul frumos, imediat vă arăt. Și aveți aici până la 72% discount prin linkul ăsta de la NordVPN. Eu îl folosesc foarte, foarte mult, mai ales când plec, dar și când vreau să accesez ceva din România, mai ales că stau în afara țării, e foarte, foarte benefic. Portofel, trezor, ledger, acțiuni ETF-uri pe eToro aveți aici în descriere și desigur aveți Instagram-ul, vi-l arăt și pe ăla și încheiem imediat situația. Am lipsit, mă uit mâine la reluare, da, mersi pentru like, aveți mâine și timestamp, ok? Aveți aici Real Daniel Niță, mă găsiți Real Daniel Niță aici pe Instagram, desigur aveți și Twitter, X, la fel, Real Daniel Niță. Noi ne auzim următorul, stay safe, much love! Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. My colleagues and I